Căruța cu boi se opri la intrarea moșiei din munții Apuseni cu un zgomot sec. Era toamna anului 1898, iar frunzele aurii dansau în vântul rece. Ioana coborî încet, picioarele tremurându-i după 2 zile de călătorie pe drumurile de pământ din Transilvania. Rochia de lână cenușie era plină de praf, iar ea purta doar un mic teanc cu singurele ei bunuri. Țăranul care o adusese nici măcar nu se uită la ea. Gata, de acum înainte să se descurce stăpânii cu tine. Ușa casei boierești se deschise cu putere. O femeie înaltă și elegantă apăru, rochia ei întunecată de economă fiind impecabil aranjată. Ecaterina avea vreo 40 de ani, părul negru prins într-un coc rigid și ochi care o măsurară pe Ioana din cap până în picioare cu dispreț calculat. Deci tu ești orfana pe care ne-au trimis-o din Sibiu. Vocea îi era tăioasă ca gheața. Îmi închipui că ai venit aici crezând că meriți milă, pentru că ți-au murit părinții în epidemia de holeră. Ioana își ținea capul plecat. Nu cer milă, doamna Ecaterina, doar muncă cinstită. Muncă? Ecaterina râse răutăcios, atrăgând atenția celorlalți slujitori care se adunaseră să urmărească spectacolul. Uitați-vă la ea, slabă ca o nuia, mâini care n-au cunoscut niciodată munca grea, sigur fiica unor negustori ruinați. Slujitorii șoptiră între ei. Ioana, simți focul în obraj, dar își păstră demnitatea. Părinții mei m-au învățat să cos, să gătesc și să am grijă de casă, doamna Ecaterina. Pot învăța orice va fi nevoie. Să înveți? Ecaterina se învârti în jurul ei ca un lup în jurul prăzii. Aici nu e școală de maniere, fato. E o moșie care are nevoie de muncă adevărată. O slujnică mai în vârstă se apropie cu sfială. Doamna Ecaterina, unde va sta fata? Ana, bine că întrebi. Ecaterina zâmbi cu răutate. Arată-i unde va dormi. Ioana o urmări pe Ana spre spatele proprietății, trecând prin grădinile îngrijite și pe lângă casa slujitorilor. Dar Ana nu se opri acolo, jenarea citindu-i se pe chip. Continuă să meargă până ajunseră la grajd. Să mă ierți, dragă, au fost porunci directe de la ea. Ioana privi în interiorul întunecat. Era paie pe podea, câteva unelte atârnate și mirosul puternic al cailor. O pătură veche fusese aruncată într-un colț. E în regulă, răspunse Ioana cu mai mult curaj decât simțea. Mulțumesc că m-ai însoțit. Când Ana plecă, Ioana aranjă paiele și se așeză pe pătură. Lacrimile veniră în sfârșit. Cu 3 săptămâni în urmă, încă avea familie, casă, viitor. Acum era singură în lume, la mila cruzimii altora. Din afară o auzi pe Ecaterina anunțând cu glas tare: vei dormi în grajd până vei dovedi că meriți un acoperiș ca oamenii de treabă. Ioana își petrecu prima noapte trează, frigul din octombrie străpungând hainele ei subțiri. Se sculă în zori, înainte ca măcar cocoșii să cânte, hotărâtă să-și dovedească valoarea. Când Ecaterina apăru în grajd la prima oră, o găsi pe Ioana deja în picioare, cu fața spălată și părul aranjat. Uite, minune, n-ai fugit în timpul nopții, batjocura picura din vocea economei. Să vedem dacă ești bună la ceva în afară de a ocupa spațiu degeaba. Orele următoare fură o încercare crudă. Ecaterina o puse să care găleți grele cu apă înghețată de la fântâna din curte până la bucătărie, să spele grămezi de vase cu săpun caustic care îi ardea mâinile delicate, să freace pietrele din încăperile de serviciu și să curețe adăposturile animalelor. Ioana munci fără să se plângă, deși spatele o durea chinuitor. La masa slujitorilor, ea mâncă în picioare într-un colț, cu farfuria de resturi reci pe care i-o dăduseră. Ceilalți șopteau, unii cu milă, alții amuzați de căderea ei socială. Spun că tatăl ei avea afaceri în Sibiu, șopte o tânără slujnică. Și acum să se uite unde a ajuns, răspunse alta, chicotind. Ioana se preface că nu aude, concentrându-se pe mâncare. Tocmai termina când sunetul copitelor răsună prin curte. E stăpânul Ștefan întorcându-se din Cluj-Napoca, spuse cineva. Ioana ridică privirea cu precauție și văzu un bărbat înalt coborând de pe calul negru.
Ștefan avea vreo 30 de ani, umeri puternici sub haina întunecată și un chip care trebuie să fi fost frumos înainte ca tristețea să îl marcheze atât de adânc. Părul castaniu era desprins de călătorie, iar el se mișca cu greutatea vizibilă a cuiva care poartă o povară nesfârșită. Ecaterina alergă să îl întâmpine, ținuta schimbându-i se complet. Stăpâne Ștefan, cum au mers treburile cu avocații? V-am pregătit felul preferat. El abia o privâ, gândurile părând să fie în altă parte. Nu îmi este foame, Ecaterina. Dar, stăpâne, trebuie să vă hrăniți de când ați pierdut-o pe doamna Elisabeta. Ecaterina se întrerupse realizând greșeala. Chipul lui Ștefan se înțepeni ca marmura. Se întoarse să intre în casă când ochii lui, întâmplător, se opriră asupra Ioanei. Pentru un moment care păru veșnic, i-a văzut în el o durere pe care o recunoștea în propriul suflet, aceeași singurătate pustie care o chinuia. Cine este fata aceasta? Vocea lui era gravă, obosită. O nouă slujnică, stăpâne, orfană din Sibiu, răspunse Ecaterina grabnic, intercepându-i privirea. Nu vă băgați în seamă, își învață deja datoriile. Ștefan rămase cu privirea asupra Ioanei încă un moment înainte să încuvințeze sec și să intre în casă. Ioana plecă ochii, dar inima îi bătea neregulat. În noaptea aceea, Ioana încerca să se încălzească în paie când țipete îngrozitoare răsunară din casa boierească. Erau urlete de agonie, de disperare absolută, ca ale unui om torturat de duhuri necurate. Elisabeta nu mă lăsa. Vocea lui Ștefan sfâșia liniștea nopții. Ar fi trebuit să fiu acolo, ar fi trebuit să te opresc. Ana apăru în tăcere lângă ea în grajd, chipul marcat de grija neîncetată. Sunt coșmarurile, șopti, în fiecare noapte de 2 ani încoace. Ce nenorocire s-a abătut? Întrebă Ioana încet. Prima doamnă, Elisabeta și băiașul Radu au pierit într-o furtună cumplită. Ana oftă adânc. Copilul avea febră mare, ea îl ducea la doctor în Cluj-Napoca când podul s-a surpat din cauza viiturii. Căruța a fost mânată de ape. Ioana simți un fior. Și stăpânul Ștefan a ajuns exact când să o vadă murind în brațele lui. Ea a reușit încă să îi șoptească numele înainte de... Ana clătină din cap. De atunci n-a mai zâmbit niciodată, n-a mai rostit cuvânt despre iubire. Trăiește ca un mort care a uitat să își dea sufletul. Și doamna Ecaterina. Aceea a fost dintotdeauna aici. Fiica vechilor economi a crescut alături de Ștefan când erau prunci. După ce a devenit economă mare, Ana ezită. Ei bine, de când prima doamnă a murit, ea conduce totul cu mână de fier. Stăpânul nici măcar nu își mai pune la îndoială hotărârile. Țipetele continuară încă câteva clipe înainte să înceteze brusc, lăsând o tăcere apăsătoare să coboare asupra moșiei. Ioana își atinse propriul piept, unde durerea pierderii încă o chinuia ca o rană deschisă. Cunoștea prea bine acea suferință, vina care roade pe dinăuntru, certitudinea că dacă ar fi făcut altfel, persoanele dragi ar mai fi fost printre cei vii. Mai bine să dormi, șopti Ana. Mâine va fi iarăși zi de chin. Dar Ioana rămase cu ochii deschiși mult timp, privind spre fereastra luminată, unde Ștefan lupta singur împotriva duhurilor trecutului, 2 suflete rănite despărțite doar de ziduri de piatră și rânduielile lumii. În a 4-a zi, Ioana găsise un ritm în munca grea. Mâinile îi erau jupuite până la sânge, dar nu se văicărea. În timpul cinei slujitorilor îi ajuta pe Ana să servească când Ecaterina năvăli în bucătărie ca o vijelie, purtând un sfeșnic împodobit de argint. Să stea toată lumea! Glasul îi răsună prin odaie, înghețindu-i pe toți în loc. Ioana ridică privirea, inima țâșnind când zări furia de pe chipul economei. Acest sfeșnic a dispărut din sala mare azi dimineață. Ecaterina îl ridică ca pe o dovadă. Cineva dintre voi este un hoț. O tăcere de mormânt coborâ asupra bucătăriei. Ioana simți toate privirile îndreptându-se spre ea, singura ființă de acolo fără rădăcini în moșie. Doamna Ecaterina, Ana încercă să mijlocească cu grijă. Poate a fost doar mutat în alt loc. Mutat? Ecaterina râse cu amărăciune. De cine? De o vagaboandă fără cămin care a apărut aici acum câteva zile? Ioana se ridică încet,
păstrându-și glasul ferm. Eu nu am luat nimic, doamna Ecaterina, am făcut doar sarcinile care mi-au fost poruncite. Sigur că o să negi. Ecaterina se apropie ca un răpitor. Toți hoții neagă la început. Gheorghe, Nicolae, scotociți prin averile ei. Doi slujitori se repezită spre grajd. Ioana îi urmări, groaza crescând în pieptul ei. Când se întoarseră, Gheorghe purta micul ei legăturel de haine. Ecaterina îl sfâșie în văzul tuturor. În mijlocul puținelor bucăți de îmbrăcăminte, sfeșnicul strălucea sub lumina făcliilor ca o vină tăcută. Ioana deschise ochii în culmea uimirii. Aceasta, cineva l-a vârât acolo. Jur pe mormântul părinților mei că nu, bineînțeles că cineva l-a vârât. Ecaterina zâmbi cu cruzime rece. Chiar tu, slujitorii murmurau printre ei. Ioana a văzut dezamăgire pe chipurile unora, satisfacție rea pe ale altora. Vă implor! Ioana întinse mâinile în rugăminte. Cercetați-mi toate averile, vedeți dacă port ceva care să nu fie al meu. Am văzut destul. Ecaterina se întoarse spre ceilalți cu teatralitate. Iată ce se întâmplă când dăm adăpost la pribegi. Ne răsplătesc furând de la cei care îi primesc. În clipa aceea Ștefan apăru în pragul bucătăriei, atras de zarvă. Chipul lui arăta oboseală, dar se opri cercetând scena încordată. Ce înseamnă această tulburare? Ecaterina își schimbă imediat glasul, făcându-se dulce și îngrijorată. Ah, stăpâne Ștefan, ce mângâiere să vă văd! Am descoperit că noua noastră slujnică este o hoață. Sfeșnicul dumneavoastră de argint l-am găsit ascuns printre averile ei. Ștefan o privi pe Ioana, care îl privea cu ochi rugători. Ea a văzut șovăire pe chipul lui, aproape ca și cum ar fi vrut să o întrebe direct. Dar apoi Ecaterina continuă în grabă. Am rezolvat deja totul, stăpâne, nu este trebuință să vă necăjiți. Ștefan în cuvință scurt și ieși. Ioana simți că lumea se prăbușește. Ca pedeapsă cuvenită, Ecaterina anunță cu solemnitate, va rămâne 2 zile fără hrană și va dormi legată ca să nu fugă cu alte comori. O legară cu frânghii aspre în grajd. Ioana nu mai protestă, știa că ar fi fost zadarnic. Își petrecu prima zi, bând doar apa de ploaie care se scurgea prin acoperiș, puterile părăsindu-o treptat. În toată după-amiaza celei de-a doua zi, Ioana îl urmărea pe Ștefan de la fereastra mică a grajdului. El umbla prin grădini cu pași încețoșați, mereu singur, mereu purtând acea greutate nevăzută pe umeri. Câteodată se oprea și privea spre grajd ca și cum s-ar fi gândit la ceva, dar niciodată nu se apropia. În a doua seară Ioana era cât pe ce să leșine de slăbiciune când auzi zăvorul mișcându-se cu băgare de seamă. Închise ochii, prefăcându-se adormită, temându-se că Ecaterina s-ar fi întors pentru alte chinuri. Pași precauți se apropie. Un glas jos, nesigur, șopti. Ioana, ești trează? Ea deschise ochii și îl văzu pe Ștefan îngenunchiat lângă ea, ducând o tavă cu pâine, ciorbă fierbinte și o bucată de brânză. Ochii lui sclipeau în beznă, plini de o vină pe care o recunoștea prea bine. Nu rosti o vorbă, murmură el, începând să desfacă cu grijă frânghiile de la încheieturile ei învinecte. Mănâncă rar. Ioana se așeză cu greutate, mâinile tremurându-i când primi ciorba. Era de-a dreptul, dar pentru ea avea gust de mântuire. Bău încetișor, simțind viața întorcându-se în trupul ei. Pentru ce faceți asta, șoptia după câteva înghițituri? Ștefan tăcu pentru o vreme lungă, urmărind-o cum mănâncă. Pentru că în aceste 2 zile te-am urmărit lucrând. Am văzut cum cari găleții greoi fără să te plângi, cum îi îngrijești pe dobitoace cu blândețe, chiar și când nimeni nu te urmărește. Dar sfeșnicul... Am văzut-o pe Ecaterina ieșind din grajd în zori, când mă întorceam de la plimbarea mea nocturnă. Ea l-a ascuns printre lucrurile tale. Glasul lui era jos, încărcat de rușine. Dar n-am găsit în mine puterea să o înfrunt în fața tuturor. Ioana înceta din mâncat, cercetându-i chipul în întuneric. De ce? Pentru că de când Elizabeta a murit, Ecaterina se îngrijește de toate. Fără ea, el șovăi. Nu mai știu cum să-mi cârmuiesc propria viață. Ioana termină de mâncat în tăcere, plină de respect.
Ștefan strânse tava, dar nu se ridică să plece îndată. Iartă-mă că nu te-am apărat, spuse încet. Știu ce înseamnă să porți vina care te leagă. Vă mulțumesc, șopti Ioana din toată inima, pentru că ați crezut în mine când nimeni altul n-a crezut. El o privi în ochi. Este bunătate adevărată în tine. E lucru rar să găsești într-o lume atât de crudă. Când Ștefan plecă, Ioana își atinse încheieturile unde fuseseră frânghiile. Pentru întâia oară de când ajunsese, nu se mai simțea cu desăvârșire singură pe lume. În ziua următoare, când Ecaterina a venit să o dezlege din grajd, primele ei cuvinte fură o învinuire. Frânghiile erau slăbănoge azi dimineață. Ioana își păstră chipul nepăsător, deși inima îi zbătea. Poate s-au slăbit de la sine în timpul nopții, doamna Ecaterina. Mă zvârcolesc când visez. Ecaterina o cercetă cu ochi de vultur, în chip vădit bănuitoare, dar nu avea cu ce dovedi nimic. Ioana fu dezlegată și își relua îndatoririle, mai slăbită, dar hotărâtă. În cursul zilei băgă de seamă că Ecaterina o urmărea neîncetat, ca o pisică pândind șoarecele să iasă din vizuină. Spre seară, în timp ce Ioana spăla rufele în curte, economa se apropie cu un zâmbet care era o travă curată. Știi, Ioana, te-am urmărit foarte cu luare aminte. Ioana continuă să freace rufa pe piatră. Da, doamna Ecaterina, și-am băgat de seamă ceva de interes. Ecaterina se aplecă, prefăcându-se că ajută la rufe. Te uiți mult spre casa boierească, mai ales când o anumită fire este la ferestre. Sângele Ioanei îngheță, dar ea își păstră chipul nepătruns. Doar urmăresc să văd dacă mai sunt sarcini de împlinit, doamna Ecaterina. Bineînțeles. Ecaterina râse încet, un sunet înfricoșător. Și îmi închipui că e pură întâmplare că te afli totdeauna în locurile pe unde trece stăpânul Ștefan. Lucrez unde mi se poruncește să lucrez. Ascultă bine, șarpică mică, șopti Ecaterina cu venin, apucând brațul Ioanei cu tărie. Poate că nu am dovezi acum, dar știu exact ce joc încerci să joci și îți pot spune pe față că nu va merge. Ioana ridică privirea, întâlnind privirile înghețate ale economei. Nu înțeleg despre ce vorbiți. Nu înțelegi? Ecaterina apăsă mai tare brațul, lăsând urme. O orfană tânără neputincioasă, care se ivește la moșia unui bărbat văduv și înstărit? Crezi că sunt proastă? Nu voiesc decât să lucrez și să am unde să-mi culc capul. Mincinoasă! Stăpânirea Ecaterinei se destrăma. Am văzut cum te-ai uitat la el în ziua dintâi. Crezi că poți să-l fermeci pe un boier cu chipul acesta de nenorocită? Ana, care spăla rufe de cealaltă parte a curții, începu să se apropie, în chip vădit îngrijorată de tonul vorbirii. Roteiro final corrigido, bloco 2, Romeno. Stai unde ești, Ana! Strigă Ecaterina, fără să își ia ochii de pe Ioana. Nu-ți fierbe oala aici! Ana se opri, dar nu se depărtă. Ecaterina se întoarse din nou spre Ioana, chipul ei deformat de o amestecătură de furie și ceva ce părea teamă. O să spun odată și bună, ține-te departe de stăpânul Ștefan. Dacă îmi dau seama de vreo încercare de apropiere, o să afli că aici se mai întâmplă nenorociri, mai ales cu oameni care nu și-au rostul prin părțile astea. Amenințarea era limpede și de moarte. Ioana înțelese perfect că Ecaterina era gata să o omoare dacă trebuia. Ai priceput bine? Da, doamna Ecaterina. Ecaterina făcu un zâmbet rece și se depărtă, lăsând-o pe Ioana cu brațul dureros și inima țâșnind. Dar o certitudine se întări în mintea ei. Ecaterina se temea și oamenii speriați fac fapte disperate. După 2 nopți, Ioana se duse să aducă apă de la fântână după o zi deosebit de crudă. Ecaterina inventase sarcini de nebun, să curețe grajdurile care erau deja curate, să care pietre dintr-un loc în altul, fără niciun rost. Se vedea limpede că încerca să o sfărâme trupește și sufletește. Trăgea găleata grea când auzi pași mulți apropiindu-se. În întuneric recunoscu 3 siluete, Gheorghe, Nicolae și un alt slugă pe nume Petre. Uite cine e aici, spuse Gheorghe, glasul gros de țuică, domnișoara sărăcită. Ioana încercă să se ferească, dar o încercuiră repede în curtea întunecată. Am auzit că umbli cu ochii după stăpân, râse Nicolae cu răutate. Ecaterina ne-a spus tot despre planurile tale. Nu-i adevărat,
răspunse Ioana cu tărie, deși groaza îi creștea în piept. Bineînțeles că-i. Petre se apropie mai mult. Femeie ca tine n-are altă cale să se ridice în lume. Pun pariu că și moșii tăi erau hoți de drumuri mari. Nu vă dați cu gura de părinții mei. Ioana încercă să treacă pe lângă ei, dar Nicolae o împinse cu sălbăticie. I-a căzut cu spatele pe pietrele din curte, aerul scăpându-i din piept. Cei trei răcniră de râs, sunetul răsunând urât prin curte. Acum o să-ți învățăm bunele cuviințe, spuse Gheorghe, aplecându-se cu gânduri rele în ochii lucitori. Să știi unde ți este rostul aici. Ioana încercă să se scoale, dar Petre o ținu de umeri. Panica o cuprinse când recunoscu privirea aceea pe fețele bărbaților. Știa exact ce voiau să facă. Vă rog, nu... Glasul îi ieși ca o șoaptă chinuită. Prea târziu pentru rugăciuni, murmură Nicolae, răsuflarea mirositind a băutură proastă. Atunci un glas tăie noaptea ca securea. Dați-vă mâinile de pe ea, pe loc. Ștefan ieși din umbrele de lângă grajd, unde mersese să își vadă calul cel drag înainte de culcare. Era îmbrăcat în cămaș albă și izmene întunecate, părul în vânt, dar ochii îi ardeau cu o mânie stăpânită pe care Ioana n-o văzuse niciodată. Cei trei bărbați săriră înapoi ca de trăznet. Stăpâne, Gheorghe se bâlbâi, încercând să pară treaz. Noi doar ne-am gândit că... V-ați gândit ce anume? Ștefan se apropie încet, fiecare pas încărcat de putere de moarte. Că puteți să băgați mâna pe o femeie neapărată în curtea mea? Ecaterina a zis că face probleme? Nicolae încercă să se dezvinovățească. Nu mă interesează ce a zis Ecaterina. Ștefan o ajută pe Ioana să se ridice cu băgare de seamă, cercetând dacă era rănită. Spuneți-mi, a pus cineva mâna pe ea? Ioana clătină din cap, încă tremurând. Ștefan se întoarse spre bărbați, glasul scăzut, dar de moarte. Dacă cineva se atinge de ea din nou, oricare dintre voi va răspunde înaintea mea. Și nu va fi Taifas de masă ca acesta. Cei trei țărani fugiră ca șobolanii înfricoșați. Ștefan se întoarse spre Ioana văzându-i zgârieturile pe brațe. Vino, te duc la grajd! Merseră în tăcere încordată prin curte. Când ajunseră la ușă, Ștefan șovăi, ca și cum s-ar fi luptat cu vreo hotărâre lăuntrică. Ioana, știu că ți-e greu aici, dar îți jur că o să găsesc o cale să te ocrotesc mai bine. Ea îl privi în ochi și văzu hotărâre crescândă. De ce vă pasă de mine? Ștefan tăcu pentru o vreme lungă, cercetându-i chipul la lumina lunii. Pentru că recunosc inima viteză când o zăresc și pentru că, el șovăi, pentru că prin tine văd că n-a pierit toată bunătatea din lume. În dimineața de după întâmplarea din curte, duhul moșiei se schimbase într-un fel fin, dar văzut. Ioana băgă de seamă deosebirile îndată. Slujitorii care mai înainte o treceau cu vederea, acum o urmăreau cu sfială respectoasă. Când trecu prin bucătărie, vorbirile se întrerupeau, dar nu curea inimă. Era curiozitate dreaptă și ceva ce semăna a nădejde. Ana se apropie în timpul dejunului, ducând lemne pentru sobă. Stăpânul chiar te-a ocrotit de oamenii aceia, spuse pe șoptite, uitându-se să nu fie Ecaterina prin preajmă. De ani de zile nu-l văzusem să ia o poziție atât de tare în nimic. Ioana continuă să jupuiască cartofii, încercând să pară că nu-i pasă. Doar a făcut ce-ar fi făcut orice stăpân cinstit pentru un slugă. Nu, draga mea, a fost altfel. Felul în care a vorbit, Ana se cumpăni, alegându-și vorbele cu grijă, ca și cum i-ar fi păsat cu adevărat. Ecaterina a apărut în clipa aceea, năvălind și făcându-le pe amândouă să tacă. Ochii ei cercetară apropierea dintre Ioana și Ana, cu bănuială văzută. Ioana, zise cu glas ținut, dar Ioana simțe o încordare nouă acolo. Te așteaptă treburi alese azi, curățenie de temei în librărie. Ioana ridică ochii, mirată. Librăria era muncă de aproape, de obicei păstrată pentru slujnice cu vază. Singură, doamna Ecaterina? Singură. Cărțile au nevoie de îngrijire cu luare aminte. Ecaterina zâmbi, dar zâmbetul nu-i ajunse la ochi. Sunt sigură că o fată cu învățătura ta
va ști cum să le mânuie cum se cuvine. În cursul zilei, Ioana băgă de seamă că Ecaterina se făcea nevăzută pentru vreme lungă. Pe fereastra bucătăriei, câteodată o vedea în cancelarie, plecată peste birou, scrisând cu înverșunare neobișnuită. Economa se oprea des, roind vârful condeiului ca și cum ar fi cântărit fiecare cuvânt cu grijă mare. "Trimite scrisori afară!" îi șoptea Ana când aduse apă proaspătă. "Ieri am văzut poștașul plecând cu 3 scrisori. Unde?" "În orașe felurite. Cluj-Napoca, sigur, poate și Sibiu." Ana își încruntă sprâncenele, îngrijorată. Ecaterina cunoaște multă lume cu greutate prin ținut. Când vrea să facă necazuri, nu-i sprăvi vorba, dar Ioana pricepu. Ecaterina își punea legăturile în mișcare. Către seară Ștefan trecu întreagăt prin bucătărie, lucru pe care rar îl făcea. Ochii lui o căutară pe Ioana îndată. "Cum te mai simți?" întrebă, gândindu-se limpede la întâmplările din noaptea trecută. "Bine, stăpâne, să trăiți." Ecaterina se ivi înainte ca ei să poată urma vorbirea. "Stăpâne, cu siguranță nu trebuie să vă frământați cu măruntișurile casei. Pot eu să mă îngrijesc de orice?" "Mulțumesc, Ecaterina," o întrerupse el, "dar vreau să verific eu însumi." Răspunsul o făcu pe Ecaterina să dea puțin înapoi și Ioana văzu ceva primejdios trecând prin ochii economei. În noaptea aceea, în timp ce Ioana își făcea patul în paie, se gândi la schimbările fine. Ștefan se făcea mai prezent, mai hotărât. Ecaterina se făcea mai agitată, mai stăpânitoare. Tensiunea creștea și Ioana știa că ceva trebuie să se rupă în curând. 3 zile trecură înainte ca Ioana să primească porunca pentru librărie. În vremea aceasta, ea și Ștefan nu schimbau decât salutări politicoase când alții erau de față, dar era o înțelegere comună, crescândă, o tensiune vie care se așeza între ei oricând li se încruțișau cărările. În după-amiaza rânduită pentru librărie, Ioana intră în sala măreață cu uneltele de curățat. Rafturile se întindeau de la pământ la boltă, pline de cărți legate în piele. Mirosul de hârtie bătrână, cerneală și ceară de albine făceau o atmosferă solemnă care o duse cu gândul la casa părintească. Lucrase cam o ceas când Ștefan intră. Se opri în prag, urmărind-o cum muncește. "Ecaterina mi-a spus că ești aici," zise, închizând ușa după el. Ioana se opri din curățat, inima bătându-i repede de apropierea lui în spațiul închis. "Da, stăpâne, mi-a poruncit să pun la loc cărțile." Ștefan se apropie, văzând cum Ioana ținea cărțile cu cucernicie. "Le așezi după scriitor și vreme. Asta nu s-a cerut." Ioana se înroșii. "Să mă iertați, e de prindere. Tatăl meu avea o librărie mică și eu totdeauna..." "Nu te scuză, e calea cea bună." Ștefan luă o carte pe care o despărțise ea, o culegere de versuri de Eminescu. "Citești poezie?" "Obișnuiam să citesc cu tatăl meu." Ioana zâmbi trist. Zicea că poezia învață să vezi frumusețe chiar și în vremuri grele. "Lacul îmi este cel mai drag," spuse Ștefan blând. "Lacul codrilor albastru, nu ferii îi încununau. Și codul cu vânt în ramuri, de ape se legăna," continuă Ioana fire, apoi se întrerupse, simțind intimitatea clipei. Ștefan zâmbi. Prima oară când Ioana îl văzu zâmbind cu adevărat. "Tatăl tău ți-a dat o învățătură de prețuit. Visa că o să pot avea mai multe prilejuri decât a avut el. Ciudat." Ioana atinse spinarea unei cărți. "Învățătura e tot ce a rămas după ce am pierdut totul. Nu-i lucru de puțin. Știința e o slobozenie pe care nu o poate lua nimeni." Erau mai apropiați acum, Ștefan apropiindu-se să vadă mai bine cărțile pe care le punea Ioana la loc. Spațiul dintre ei părea plin de gânduri netăiate. "Ioana," spuse Ștefan încet, "pot să te întreb ceva de aproape?" "Da." "Cum reușești să păstrezi nădejdea? După ce ai pierdut atâta, cum mai găsești încă pricini să zâmbești?" Ioana îl cercetă, văzând durerea citindu-i se pe chip. "Pentru că altfel ar însemna să las ca mâhnirea să mă mistie de tot. Părinții mei n-ar fi vrut asta pentru mine. Și crezi că oamenii pot găsi iarăși bucuria, chiar și după pierderi pustiitoare?" Ioana pricepu că vorbea despre mai mult decât vorbele de rând. "Cred că avem datoria să încercăm, nu doar pentru noi, ci pentru cei pe care i-am pierdut." Ștefan se mai apropie cu un pas.
Ioana, trebuie să mărturisesc ceva. Ce anume? De când ai ajuns aici am început să simt lucruri pe care socoteam că nu le voi mai simți niciodată. Și asta îmi bagă groaza în suflet. Ioana, simți inima sărind. De ce? Pentru că simt că o pătesc pe Elisabeta. Pentru că dacă mi îngădui să-mi pese de tine și se întâmplă ceva. Se opri, durerea auzindu-i se în glas. Ioana, într-un imbol de curaj care o surprinse, întinse mâna și îi atinse ușurel brațul. Ștefan, să-ți pese din nou de cineva nu șterge pe cine ai iubit mai înainte. Când privirile li se întâlniră, ceva de temelie se schimbă între ei. Ștefan ridică mâna și îi atinse blând obrazul, degetele urmărindu-i conturul. Ioana, încet cu cuviință, se aplecă. Sărutul fu ușurel, șovăielnic, ca două inimi frânte oferindu-și una alteia posibilitatea alivirii. Când se despărțiră, amândoi tremurau ușurel. Asta schimbă totul, șopti Ștefan. Știu, Ecaterina, știu, dar niciunul nu se trase înapoi. Rămaseră aproape, frunțile atingându-se, știind că trecuseră o hotar de la care nu mai era întoarcere. Ecaterina nu văzuse sărutul, dar n-avea nevoie. Schimbarea în legătura dintre Ștefan și Ioana se vedea prea limpede pentru cineva care petrecuse decenii urmărind fiecare față a purtării lui. În timpul cinei băgă de seamă cum Ștefan se uita mai des spre bucătărie, cum întreba pe nepăsate despre treburile Ioanei, cum se însenina puțin starea lui în zilele din urmă. Stăpâne, spuse în timp ce turna vinul, am văzut că păreți mai puțin posomorât în ultima vreme. Poate e schimbarea vremii, răspunse el pe ocolite, sau poate e darul prezențelor noi în casă. Ecaterina îi urmări reacția cu grijă. Ștefan o privi cu garda ridicată. Ce vrei să spui cu asta? Nimic deosebit, doar am băgat de seamă ca să da mai multă băgare de seamă la rânduielile casei de când a venit noua slujnică. Ioana își face datoria cum se cuvine. E firesc să observ asta. Ioana, Ecaterina gustă numele ca să-i simtă sapul. Nume frumos, potrivit pentru cineva care atrage privirile. Ștefan puse furculița pe masă mai tare decât trebuia. Ecaterina, dacă ai ceva de spus, spune pe față. Doar că bărbații în starea dumneavoastră trebuie să se ferească de închipuiri greșite. Ecaterina zâmbi, dar ochii îi rămaseră reci. În noaptea aceea, Ecaterina se baricadă în camera ei și începu să scrie cu înverșunare proaspătă. Nu mai era bănuială, era Ștefan certitudine. își făcea simțiri pentru Ioana și asta amenința tot ce zidise ea. Prima scrisoare fu pentru părintele Damaschin. Prea cuviosule părinte, cu îngrijorare din ce în ce mai mare trebuie să vă înștiințez despre întâmplări care amenință rânduielile creștinești ale obștii noastre. Stăpânul Ștefan, încă slăbit de pierderea soției, este amăgit într-un chip nedemn. A doua, pentru boierul Radu. Stimabile Radu, legătura noastră din moși și strămoși mă îndatorește să te înștiințez despre împrejurări care pot strica treburile noastre de seamă. Anumite influențe nepotrivite îi tulbură judecata lui Ștefan. A treia, pentru doamna Paraschivă. Dragă prietenă, ca păzitoare a virtuților curate ale obștii noastre, cu siguranță vei pricepe cât de grabnic trebuie să intervii când legături nepotrivite amenință să facă pilde vătămătoare. Ecaterina scrise până aproape în zori, fiecare cuvânt cântărit pentru cel mai mare rost. Cunoștea oamenii aceștia de ani mulți, știa exact ce cuvinte îi vor pune în mișcare, ce temeri le vor trezi. În dimineața următoare, trimise scrisorile cu poștași iuți spre locuri felurite. Apoi începu faza următoare, să răspândească zvonuri pe ascuns, prin rețeaua de slujitori care umblau între moșii. Firește, spuse pentru Ana într-un fel pe parcă nepăsător, schimbările în casă totdeauna stârnesc. Vorbiri, e de cuviință ca toți să păstreze tăcere despre treburile din casă. Ce fel de vorbiri? Întrebă Ana nevinovată. Ei, știi cum sunt oamenii. Totdeauna își închipuie felurite despre apropierile nepotrivite. Ecaterina oftă cu teatru. Ar fi păcat dacă zvonuri mincinoase ar păta faima stăpânului.
Ana își încruntă fruntea, se vedea că se îngrijora, dar Ecaterina semănase exact sămânța pe care o voia. În câteva zile, legăturile ei vor începe să se miște. Roteiro final corrigido, bloco 3, Romeno. O săptămână și jumătate mai târziu, într-o joi ploioasă, uneltirea Ecaterinei dăduse roade. Părintele Damaschin sosise primul, veșmintele negre udându-i se de ploaie, chipul grav purtând tulburarea sufletească pentru păcate văzută. Ioana punea ordine în cămară când văzuse părintele fiind primit la intrarea mare de Ecaterina, care arătase o îngrijorare jucată ca la scenă. "Prea cuviosule părinte," spusese Ecaterina destul de tare să fie auzită, "ce mângâiere să vă văd, starea s-a făcut de aproape." Jumătate de ceas mai târziu, boierul Radu sosise însoțit de un alt stăpân de moșie din ținut. Ioana îi urmărise pe fereastră, băgând de seamă chipurile lor posomorâte și felul în care Ecaterina gesticulase cu teatralitate în timp ce îi conducea înăuntru. Ștefan fusese chemat din cancelaria sa, unde cercase socoteli din ce în ce mai grele, din pricina tulburărilor obștești crescânde. Când coborâse și văzuse soborul solemn din sala mare, ținuta i se înțepenise. Ioana se așezase cu dibăcie lângă o fereastră de afara sălii, reușind să audă părți din vorbire prin obloanele crăpate. "Stăpâne Ștefan," spusese părintele Damaschin cu solemnitate, "ne-am înfățișat din mare îngrijorare pentru faima domniei voastre și poziția în obștea creștină." "Ce îngrijorare anume ne frământă?" întrebase Ștefan, deși bănuise deja. "Ne-au ajuns la cunoștință amestecuri ce nu se cuvin în casa domniei voastre," răspunsese Radu. "Purtări ce nu se îngăduiesc unui bărbat de rangul domniei voastre și în doliul recent." Ioana simțise stomacul strângându-se. "Să înțelegeți poziția noastră," continuase Radu. "Nu punem la îndoială dreptul domniei voastre să vă administrați averea, dar când anumite alegeri prejudiciază treburile pe care le ținem de decenii, tocmelile noastre de aprovizionare se întemeiază pe încredere comună și faimă neprihănită," adăugase celălalt moșier. "Scandalurile pot să strice legăturile de comerț înrădăcinate." Părintele Damaschin fusese mai drept la țintă. "După rânduielile sfintei noastre biserici ortodoxe, nu putem să trecem cu vederea purtări ce tulbură obiceiurile străbune. Legături între felurite stări sunt primejdioase pentru tăria sufletească a obștii." "Și ce dezlegare ne propuneți?" întrebase Ștefan, glasul stăpânit, dar tensionat. "O unire binecuvântată," răspunsese Radu. "Fiica mea, Ileana, are 16 ani și a primit o școală de boieri. O căsătorie între domnia voastră ar întemeia treburile și ar aduce înapoi cuviința." Ioana simțise lumea cutremurându-i se când auzise propunerea. "Și în privința persoanei care stârnește această îngrijorare?" întrebase Ștefan cu băgare de seamă. "Poate fi cu cuviință rânduită," spusese părintele. "Cunosc sfinte mănăstiri care primesc suflete tinere ce au nevoie de povățuire pentru mântuire." Ioana pricepuse: o închisoare pe viață deghizată în milostenie bisericească. "Și de-ar fi să resping cu totul această propunere?" întrebase Ștefan. Tăcerea care urmase fusese amenințătoare. "S-ar părea păcat de domnia voastră," spusese Radu în sfârșit. "Tocmelile ne ies vremea la sfârșitul lunii. Înnoirea lor atârnă de statornicia în virtute, iar casele de credit prețuiesc cu deosebire faima clienților lor aleși," adăugase al treilea bărbat pe nepăsate. Ioana înțelesese cu groază strânsoarea cu banii și cu avuția de-a binelea. Să primească căsătoria tocmită și să scape de ea, ori să piardă totul. Sfatul se sfârșise cu Ștefan cerând răgaz pentru chibzuire cum se cade asupra propunerii. Când bărbații plecase, Ioana alergase la grajd, inima zdrobindu-i se de neputința stării. Vreme de 2 zile, Ștefan oferise pe Ioana în totul. Ea îl vedea de departe, umblând prin grădini cu pași grei, limpede chinuindu-se cu hotărârea pe care o înfrunta.
Ecaterina la rândul ei se afla în culmea bucuriei, salutându-l cu zâmbete ca mierea și făcând observații despre pregătirile de nevoie. Sâmbăta, boierul Radu se întorsese precum făgăduise, aducând-o pe fiica sa Ileana. Ioana o urmărise pe fereastra bucătăriei. O domnișoară blondă măestruoasă, îmbrăcată în mătase albastră cu broderii ca de meșter, podoabe alese, dar cu preț mare. Era tot ce nu putea fi Ioana, bogată, dusă prin lumea mare, potrivită pentru obște. Frumoasă ca o podoabă, nu-i așa? Ecaterina apăruse lângă Ioana, glasul dulce ca mierea otrăvită. Educată, rafinată, desăvârșită pentru Ștefan, o adevărată boieroaică. Ioana se depărtase de fereastră fără să răspundă. În timpul mesei de ceremonie, tocmelile pentru căsătorie înaintase cu iuțeală. Ioana putea auzi glasuri senine venind din odaia de mese, tărăgăneli despre zestre, folosul negustoriei, unirea moșiilor. La 3 după amiază, când totul părea pecetluit, se întâmplase neașteptatul. Ștefan ieșise brusc din casă, lăsând familia Radu în sală cu chipuri tulburate. Ecaterina alergase după el, văzându-se agitată. "Stăpâne, încotro vă îndreptați, ei așteaptă cuvântul." "Și-l vor avea," răspunsese el sec, îndreptându-se drept spre grajduri. Ioana îngrijise ca ei când ajunsese el, chipul arătând o hotărâre pe care nu o văzuse mai înainte. "Ioana, lasă ce faci." Ea ascultase, inima sărind. Tocmai i-am înștiințat pe familia Radu că nu va fi căsătorie. Ioana deschisese ochii mari. "Stăpâne, nu! Nu puteți să vă pierdeți totul pentru tine?" El se apropiase, trecând cu vederea ceilalți slugi care munceau prin apropiere. "Ioana, am petrecut 2 ceasuri ascultând despre câștigurile de negustorie și potrivirea obștească. Dar când Ileana zâmbise și vorbise despre cum am fi făcuți unul pentru altul, pricepusem ceva de temelie." "Ce anume?" "Că ar fi fost ca și cum mi-aș fi luat de nevastă o hârtie de negustorie, cuvincioasă, de folos, fără suflet." El îi luase mâinile, trecând cu vederea murdăria de la muncă. "Lumea mi s-a luminat din nou prin tine. Cum să aleg să mă întorc la viața fără lumină și fără culoare?" De cealaltă parte a curții, Ecaterina privise cu furie greu stăpânită. Pe pridvor, Ileana apăruse, chipul arătând jignire și tulburare. "Chipzuiți ce faceți," șoptise Ioana. "Treburile domniei voastre, starea, să pierd toate, numai pe tine să nu te pierd. Voi ști că am pierdut pentru ceva cu suflet." Ștefan îi atinsese obrazul. "Elisabeta n-ar fi vrut să rămân mort printre vii." Boierul Radu apăruse pe pridvor, chipul aprins de indignare. "Ștefan, ce înseamnă această făgăduială în fața lumii?" Ștefan se întoarsese, ținând încă mâna Ioanei. "Înseamnă că îmi urmez propria inimă." Răcnetul de furie al lui Radu răsunase. "Atunci să-ți fie de ticăloșie." Lunea următoare, răspunsul boierimii ținutului fusese țesut cu măiestrie și neîndupelcat. 12 bărbați sosiseră la moșie călare, chipurile arătând mânia obștească cu grijă plănuită. Boierul Radu conducea ceata, însoțit de părintele Damaschin, alți 2 stăpâni de moșii și negustori aleși din ținut, care țineau legături de comerț cu Ștefan. Ioana se afla în curte, întinzând rufele când auzise bubuitul copitelor. Se făcuse nevăzută prin spatele casei, urmărind scena cu groază crescândă. "Ștefan!" strigase Radu înainte măcar să coboare din șa. "Vino în fața noastră și răspunde de treaba asta ca omul de seamă." Ștefan ieșise din casa boierească, îmbrăcat cu solemnitate, chipul pregătit pentru înfruntare. Ecaterina îl urmase, prefăcându-se îngrijorată, dar limpede încântată de spectacolul pe care îl uneltise. "Radu!" salută-se Ștefan rece. "Văd că ai înfățișat o delegație de greutate." "Am înfățișat slujitori pentru toți pe care îi vatămi prin conduita ta nedemne de rangul tău," corectase părintele cu asprime. "Biserica, negustoria, agricultura, toată obștea cuvincioasă." Un negustor arătase cu învinuire. "Ți-a ieșit razna de tot, Ștefan, să respingi o legătură de mare folos pentru o orfană fără viță și fără leat." "Unde se află această persoană?" întrebase un alt moșier. "Voim să o vedem cu ochii noștri."
Ioana simțise o teamă adevărată, dar ceva mai tare o împinsese înainte. Ieșise din spatele casei și mersese spre ceată, silindu-se să-și păstreze demnitatea în ciuda fricii. "Iată-mă," spusese cu glas limpede. Bărbații o cercetase ca judecătorii cumpănind o pricină. Ioana simțise cum îi ardeau obrajii sub privirile de dispreț, dar își păstrase ținuta dreaptă. "Deci aceasta e pricina atâtei tulburări," murmurase unul dintre ei cu batjocură. "Nici măcar nu-i de o frumusețe deosebită." "Adevărata frumusețe," Ștefan se așezase cu neclintire lângă Ioana. "Își are scaunul în suflet, nu în înfățișarea trupului." Părintele Damaschin se înaintase. "Fată, pricepi tu greutatea faptelor tale? Ai amăgit un bărbat în doliu, ai tulburat înțelegeri cinstite?" "N-am amăgit pe nimeni," răspunsese Ioana cu fermitate care o surprinsese pe ea însăși. "Și stăpânul Ștefan este slobod să-și urmeze propria soartă." "Slobod?" râsese Radu cu amărăciune. "Nimeni nu-i slobod de răsplata faptelor. Ștefan, aceasta îți este cu adevărat ultima cumpănă. Îndepărtează femeia aceasta pe loc sau să înfrunți pierzania cu adevărat." Ștefan luase cu bună știință mâna Ioanei în fața tuturor bărbaților. "Îmi asum toate urmările." Mărturisirea răsunase ca o sfidare directă la puterea întregii cete. Și Ioana văzuse în chipurile bărbaților că războiul abia începuse. 3 zile după înfruntarea publică, starea devenise cu adevărat de primejdie. Tocmelile de comerț fuseseră anulate în scris, furnizorii se fereau să facă negoț și casa de credit trimisese un slujbaș să cumpene iarăși împrumuturile în curs. Ștefan își petrecea dimineția închis în cancelarie, căutând cu desperare dezlegări băbești pentru apăsarea care se lăsase asupra lor. Ioana își continua îndatoririle, dar purta povara zdrobitoare a vinii cu fiecare mișcare. Miercurea, Ecaterina ieșise de zori să supravegheze personal una din ultimele tocmeli de negoț care încă nu fuseseră anulate. Ioana folosise rara prilej să-i ducă cafea lui Ștefan, care uitase cu desăvârșire să se hrănească. Bătuse blând la ușa cancelariei. "Intră," venise răspunsul istovit. Ștefan fusese înconjurat de munți de hârtii, chipul marcat de grijă neîncetată. Când văzuse-o pe Ioana cu tava, ochii îi se îmblânziseră puțin. "Trebuie să mâncați," spusese ea smerită, punând cafeaua și pâinea în singura zonă liberă de pe masă. "Nu am chef de mâncare." El își frecase ochii roșii de oboseală. "Socotelile sunt de pustiire, Ioana. Poate am fost prea în pripă." "Vă pare rău?" Ștefan o privise cu atenție. "Niciodată nu-mi va părea rău că te-am ales pe tine, dar poate că trebuia să fim mai chibzuiți în planuri." Ioana începuse din deprindere să pună ordine în hârtiile împrăștiate, încercând să aducă vreo rânduială în încurcătură. Atunci băgase de seamă ceva tulburător. Mai multe scrisori de negustorie aveau scrisul cunoscut ale Caterinei, dar erau semnate ca și cum Ștefan le-ar fi întocmit personal. "Ce sunt scrisorile acestea?" întrebase, ridicând una cu sfială. Ștefan se uitase nepăsător. "Ecaterina întocmește aproape toată corespondența de negoț de 2 ani încoace. Scrisori de treburi, tocmeli, înțelegeri. De când am pierdut-o pe Elisabeta, am lăsat cea mai mare parte din mărunțișurile administrației în seama ei." Ioana cercetase mai cu luare aminte și sângele i se înghețase. Erau înțelegeri semnate în numele lui Ștefan, cu condiții cu adevărat păgubitoare, împrumuturi cu camăți de jaf, vânzări de produse pentru prețuri de nimic, tocmeli care limpede slujeau doar celorlalte părți. "Stăpâne," spusese încet, "ați cercetat în persoană hârtiile acestea înainte să fie expediate?" "Ecaterina îmi arată totdeauna doar sumarele scurte ale treburilor. Ea pricipe din negustorii și eu," oftase greu. "De la Elisabeta am lăsat aproape totul în mâinile ei." Ioana continuase să cerceteze hârtiile, neliniștea crescându-i în chip văzut. Într-un sertar pe jumătate deschis, zăriseră corespondențe limpede personale. O scrisoare anume îi atrasese atenția. Era îndreptată către iubita Elisabeta, dar în mod vădit nu fusese niciodată trimisă.
Pot să văd aceasta?" întrebase cu smerenie, arătând scrisoarea. Ștefan încuviințase absent, cufundat în socoteli băbești. Ioana citise repede și simțise pământul clătinându-se sub picioare. Scrisoarea fusese de la Ecaterina către Elisabeta, întocmită cu doar o lună înainte de nenorocire. Tonul fusese profund tulburător. Iubita mea Elisabeta, nădăjduiesc să pricep că Ștefan va rămâne totdeauna deosebit pentru mine în chipuri în care tu nu vei putea niciodată să te măsori. Am crescut împreună, împărțim o istorie care te înaintează pe tine cu mult. Nădăjduiesc din toată inima că nu vei încerca să te amesteci în legătura noastră aleasă, căci aceasta ar fi foarte nesăbuit din partea ta. Stăpâne, șoptise Ioana cu grabă, trebuie să vedeți aceasta îndată. În clipa exact aceea, pași iuți răsunase în coridor. Ecaterina se întorsese mai devreme decât se nădăjduise. Ioana ascunsese repede scrisoarea în cutoalele rochiei și se prefăcuse că doar punea ordine în documente când Ecaterina apăruse în ușă. Ioana, spusese cu glas de gheață, cu siguranță ai responsabilități mai grăbite decât să-l tulburi pe stăpânul Ștefan cu trebulețele tale. Doar aduceam cafea și ai adus-o deja. Acum du-te să-ți vezi de îndatoririle adevărate. Ioana ieșise în fugă, dar luase cu ea certitudinea grozavă că Ecaterina ascunsese taine mult mai întunecate decât simpla stricăciune de administrare. În noaptea aceea, Ioana rămăsese trează până foarte târziu, scrisoarea ascunsă parcă arzându-i la piept. Fusese ceva profund tulburător în intimitatea silită cu care Ecaterina se adresase soției răposate a lui Ștefan, ca și cum ar fi existat o legătură care mergea dincolo de simpla economă și doamna casei. Către ora 2 dimineața, Ioana luase o hotărâre primejdioasă. Ieșise în tăcere din grajd și se îndreptase spre casa boierească, știind că Ștefan suferea de lipsă de somn și deseori umbla prin coridoare în timpul nopților. Îl găsise în librărie, cum se nădăjduise, șezând într-un fotoliu de piele, uitându-se fix la jăratecul care murea în vatră. Ioana se ridicase cu adevărat surprins. Ce cauți aici? De află Ecaterina? Am verificat. Doarme adânc. Ioana se apropiase, scoțând scrisoarea din cutoalele rochiei cu mâini tremurânde. Stăpâne, trebuie să citiți aceasta până la capăt. El luase hârtia cu curiozitate crescândă. Pe măsură ce citise, chipul său începuse să-și piardă culoarea treptat, o paloare de boală răspândindu-se pe trăsăturile lui. Aceasta este, cu neputință de crezut, murmuranse cu glas răgușit. Ecaterina și Elisabeta abia dacă își schimbau cuvântul. Soția mea tot se plângea că economa era depărtată, aproape vrăjmașă cu ea. Continuați să citiți până la sfârșit. Ștefan citise restul, mâinile începând să-i tremure în chip văzut. Ea scrie ca și cum ar fi avut drepturi asupra mea. Ca și cum Elisabeta ar fi fost o năvălitoare în propria noastră casă. Sunt mai multe dovezi, șoptise Ioana. În cancelarie am văzut alte hârtii de bănuială. Tocmeli pe care nu le-ați semnat niciodată, corespondențe care nu se potrivesc cu sufletul domniei voastre. Un zgomot brusc în coridor îi făcuse să înghețe. Pași se apropiară de librărie cu hotărâre. Fă-te nevăzută repede, șoptise Ștefan cu grabă. Roteiro final corrigido, bloco 4, Romeno Ioana se ghemui în spatele unui raft înalt de stejar când Ecaterina apăruse în prag, îmbrăcată într-un halat întunecat peste cămeșa de noapte albă. Părul îi fusese desfăcut, făcând o vedenie din lumea de dincolo în semi-întuneric. Stăpâne, am văzut văpaie venind din camera aceasta. Ochii ei cercetaseră fiecare ungher al librăriei cu bănuială văzută. Vă bate iar nesomnul? Doar încerc să citesc puțin, răspunsese el, îndoind pe furiș scrisoarea și ascunzând-o în buzunarul dinăuntru al halatului. Ecaterina intrase cu totul în librărie. Picioarele goale nu făcuseră niciun zgomot pe covorul persan gros. Păreți, tulburat în ultima vreme, pe lângă complicațiile de știut cu sluga. M-am gândit mult la Elisabeta, spusese Ștefan cu băgare de seamă pipăind terenul.
în mod deosebit la ultimele săptămâni dinainte de nenorocire. Ioana văzuse-o pe Ecaterina înțepenind pentru o clipă abia simțită. Ce chip al acelor săptămâni! Era altfel, speriată, înfricoșată, uitându-se totdeauna cu frică în ceafă, ca și cum cineva o amenința drept la față. Ecaterina râsese încet, un sunet care făcuse pe Ioana să simtă fiori adânci. Elisabeta era din fire plângăcioasă. Își vedea suflete necurate prin toate colțurile unde nu erau. Ce fel de duhuri închipuite! O, stăpâne! Ecaterina se apropiase de fotoliul lui, punând o mână de stăpânire pe umărul său cu îndrăzneală ce nu se cuvine. De ce să vă frământați mintea cu amintiri dureroase? Elisabeta a trecut în lumea cealaltă pentru totdeauna. Aveți o viață cu totul nouă, așteptând în față. Ioana urmărise scena cu groază crescândă. Fusese ceva în glasul Ecaterinei, în felul cum îl atingea pe Ștefan, care călcase cu totul în picioare hotarele cuvenite dintre stăpân și economă. Ecaterina, spusese Ștefan încet, alegându-și cuvintele cu grijă deosebită, nutreați cu adevărat dragoste creștinească pentru Elisabeta ca persoană? Întrebarea se lăsase ca o umbră grea peste toți, ca o învinuire directă. Ecaterina se oprise cu totul din mișcare. Ce întrebare ciudată de pus, stăpâne! Răspundeți cu dreptate. Eu respectăm cu adâncime starea ei ca soția domniei voastre. Aceasta nu răspunde la ce am întrebat. Ecaterina se dusese la fereastra înaltă, întorcând spatele lui Ștefan. Când vorbise din nou, glasul îi se schimbase cu desăvârșire. Era mai scăzut, mai primejdios, încărcat cu ani de patimă ținută în suflet. Vreți cu adevărat să știți adevărul despre prețioasa domniei voastre Elisabeta, stăpâne? Răposata domniei voastre nu era tocmai mucenica neprihănită pe care vă închipuiți în teatrul vostru de jelanie. Ioana simțise inima oprindu-se cu desăvârșire. Lămureați-vă, Ecaterina, spusese Ștefan cu glasul întins. Știa perfect despre patima mea pentru domnia voastră, stăpâne. Știa că mi-arde inima de 30 de ani în chipuri pe care dânsa nu le va putea pricepe niciodată. Și folosea această știință să mă chinuie cu răutatea unui duh necurat. Ecaterina se întorsese și Ioana văzuse că ochii îi străluceau cu lacrimi sau cu mânia nătângă. Se silea să fie prea duioasă cu domnia voastră în fața mea, să-mi arate neîncetat că nu voi avea niciodată ce avea ea prin dăruirea lui Dumnezeu. Ecaterina. Și când a aflat despre scrisorile mele de suflet către dânsa, a amenințat să mă izgonească pe vecii din casa aceasta, casa în care am crescut la sânul domniei voastre. A spus că va povesti totul domniei voastre, că mă va face de rușinea în fața întregului ținut. Ștefan se trăsese înapoi din fire, pricepând, în sfârșit. Ce anume ați săvârșit, Ecaterina? Am săvârșit ce era cu totul de nevoie, să apăr adevărata noastră familie. Glasul îi era acum o șoaptă de otravă. Elisabeta pustia totul cu știința, cu gelozia ei turbată și mofturile ei de boieroaică. Așa că eu am ajutat pur și simplu providența să-și facă dreptatea după cursul firesc. Ioana își acoperise gura cu amândouă mâinile să înăbuși un țipăt de groază. Ați curmat viața soției mele, spusese Ștefan, glasul aproape neauzit. V-am scăpat de o nenorocire mai mare, corectase Ecaterina cu liniște de îngheț sufletul. Și acum vă voi scăpa și de această mică viperă. În clipa exactă când Ecaterina mărturisise, Ioana își dăduse seama că se afla în pieirea de aproape. Economa tăiase o viață odată să îl aibă pe Ștefan. Nu s-ar fi cumpătit să înlăture orice primejdie nouă. Când încercase să se miște în tăcere pentru o poziție mai bună, cotul îi atinsese o grămadă de cărți de pe podea. Zgomotul sec răsunase prin librărie ca un clopot de alarmă. Ecaterina se întorsese îndată ca un răpitor, ochii găsind-o pe Ioana imediat în întuneric. Ei, spusese cu glas de primejdie liniștit, avem o ascultătoare de noapte. Ioana ieșise cu inima la gură din spatele raftului, încercând să pară mai statornică decât se simțea. Stăpâne, acum cunoașteți în sfârșit adevărul de-a binelea. Închide gura pe loc,
răcnise Ecaterina, pierzând toată ținuta de economă cuvincioasă. Ai stricat cu totul, toate planurile mele țesute cu răbdare. Ștefan făcuse un pas hotărât spre Ioana, dar Ecaterina scoase repede un cuțel mic de bucătărie din cutele halatului. Nu mișcați nicio umbră de deget, stăpâne. Vorbirea aceasta încă nu s-a pecetluit. Ecaterina, lăsați jos pe loc. Putem să îndreptăm... Să îndreptăm? Râsese ca o turbată. Cum anume vom îndrepta faptul că târfa aceasta mi-a auzit mărturisirea de față? Cum vom îndrepta faptul că pustiește cu știința familia noastră sfântă? Ioana văzuse turbarea minții de-a binelea în ochii economei și pricepuse că nu era putință de împacă. Familia noastră sfântă, repetase Ștefan, încă încercând să priceapă. Ecaterina, noi niciodată nu am fost... Totdeauna am fost o familie aleasă de Dumnezeu, strigase cu desperare. Din copilărie, domnia voastră eu, moșia aceasta binecuvântată. Elizabeta a fost o străină de moment, iar această viperă este doar alta. Ioana folosise o clipă de neatenție și alergase cu desperare spre ușă. Ecaterina se repezise după ea ca o băjenie, dar Ștefan o oprire cu vitejie. În lupta sălbatecă care urmase, cuțelul zburase prin aer. Ioana folosise tulburarea să fugă din librărie, dar Ecaterina reușise să se desfacă de Ștefan și o urmărise pe Ioana prin coridoarele întunecate ale casei. Nu vei pusti totul din nou, strigase, glasul răsunând prin zidurile de piatră ca blestemul unui duh necurat. Ioana coborâse fuga pe scări în panică, dar Ecaterina cunoștea fiecare deget al casei mai bine ca orice ființă vie. În bucătăria mare, economa în sfârșit ajunsese pe Ioana, trântind-o cu sălbăticie pe podelele reci de piatră. Trebuia să fi plecat când ai avut prilejul, pufăise Ecaterina, luând o frânghie groasă care atârna pe perete. Acum e prea târziu pentru pocăință. Ioana se luptase cu disperare, dar Ecaterina era întețită de 3 decenii de patimă și mânie adunată. În câteva clipe, Ioana fusese cu totul legată și târâtă fără milă spre pivnița întunecată a casei. Stăpânul mă va căuta, spusese Ioana, încercând cu desperare să câștige vreme. Stăpânul va găsi o scrisoare lămurind cum nu ai putut să faci față vinii de a-i pusti viața și ai plecat în timpul nopții ca o fugară, zâmbise Ecaterina cu cruzime. Va fi mâhnit câteva zile, apoi îmi va mulțumi că am rezolvat această problemă încurcată. Pivnița fusese întunecată, umedă și înghețată. Ecaterina aruncase pe Ioana într-un colț ud și încuiase ușa grea de fier. Nimeni nu calcă pe aici de luni, spusese prin grațiile ruginite. Ai vreme de ajuns să te gândești adânc la păcatele tale înainte ca această problemă necăjitoare să se topească ca zăpada în soare. Ioana rămăsese singură în întunericul de-a binelea, știind că Ecaterina plănuia să o lase să se stingă încet de foame și ger în pivnița uitată. Ștefan căutase pe Ioana cu desperare prin toată proprietatea în timpul ce mai rămăsese din noapte. Ecaterina dispăruse și ea și el găsise urme văzute de luptă în bucătărie, scaune dărâmate, o oală spartă pe podea și câteva picături de sânge proaspăt pe pietrele reci. Când în sfârșit o găsise pe Ecaterina în cancelarie în zori, ea pusese cu liniște ordine în corespondențe, ca și cum cu totul nimic din lumea aceasta nu s-ar fi întâmplat. Unde este Ioana?" întrebase drept, fără preambule. Ecaterina ridicase ochii cu expresie de surpriză falsă de teatru. Ioana, nu o văd din ieri după amiază, stăpâne. De ce această întrebare grăbită? Nu mințiți cu obrăznicie înaintea mea, Ecaterina. Știu exact ce ați făcut cu Elisabeta și știu că ați făcut ceva groaznic cu Ioana de asemenea. Ecaterina oftase cu teatralitate. O, stăpâne, totdeauna ați fost prea în patim din copilărie. Se ridicase cu grație și se îndreptase spre fereastra care da spre grădini. Adevărul pe față este că Ioana a hotărât să plece pe furiș în timpul nopții. A lăsat o scrisoare de rămas bun. Ce scrisoare? Ecaterina luase cu grijă o hârtie de pe masă.
lămurește cum se simțea vinovată că a pricinuit atâtea necazuri de prisos și a hotărât că ar fi mai bine pentru toți dacă ar dispărea pur și simplu în neant. Ștefan citise repede și a zvârlise scrisoarea falsă pe podea. Aceasta este o înșelătorie de-a binelea. Ioana niciodată nu ar părăsi o luptă astfel. Atunci unde exact vă închipuiți că se află? Întrebase Ecaterina cu nevinovăție falsă. Ștefan o studiase cu atenție, băgând de seamă pentru prima dată amănunte pe care le trecuse cu vederea ani de zile, stăpânirea din fiecare gest, vrăjmășia greu ascunsă față de orice femeie care se apropia de el. Dacă ați vătămat pe Ioana în orice chip, eu, stăpâne, Ecaterina se prefăcuse jignită. Sunteți limpede apucat de mâniile nătânge. Întâi vă închipuiți că am tăiat viața Elisabetei, acum credeți că am răpit o slugă. Poate că ar trebui să consultați un doctor cu știința pentru turbarea minții. Dar apoi se apropiase de el cu primejdie, masca ei de normalitate alunecând ușor. Dar după ce am atins acest subiect de aproape, Ioana chiar a pricinuit necazuri ieșite din fire, nu-i așa? Treburile domniei voastre sunt ruinate, faima pătată, prietenii s-au întors cu totul împotriva domniei voastre. Ștefan se trăsese înapoi din fire. Ce anume doriți, Ecaterina? Doresc ca domnia voastră să fie cu adevărat fericit, spusese ea, atingându-i cu stăpânire brațul. Doresc să uitați aceste patimi distrugătoare și să vă întoarceți la a fi omul cumpănit care ați fost totdeauna. Și de ar fi să resping cu totul? Ecaterina zâmbise cu gheață calculată. Atunci Ioana va rămâne pentru vecie nedisponibilă. Nu o veți găsi niciodată, stăpâne. Nu veți ști niciodată dacă este printre cei vii sau printre cei morți, dacă a plecat din voie sau dacă s-a întâmplat o nenorocire grea. Condițiile erau limpezi ca cristalul, să primească cererea Ecaterinei sau să trăiască veșnic cu chinul neștiutului despre soarta Ioanei. Aveți până mâine în zori să hotărâți cu chibzuință, continuase Ecaterina. Luați-mă de nevastă într-o slujbă pe tăcute și fac legământ că Ioana va reapărea, poate într-un oraș îndepărtat, poate într-o scrisoare lămurind de ce a hotărât să înceapă o viață nouă. Și de ar fi să resping, atunci veți trăi cu mustrarea inimii până în groapă, știind că prin încăpățânarea domniei voastre neînfrântă, Ioana a îndurat toate urmările. Ștefan se uitase la femeia pe care o cunoștea din copilărie, în care avusese încredere de decenii și văzuse doar patima care înnebunește. Ați turbat cu desăvârșire. Îmi arde sufletul de 30 de ani, corectase Ecaterina cu liniște, și în sfârșit vom fi împreună cum trebuia să se fi întâmplat totdeauna prin voia Domnului. În timp ce Ștefan înfrunta cumpăna de neîndeplinit a Ecaterinei, Ioana nu fusese cu totul neajutorată în pivnița umedă. Ani de muncă grea îi întăriseră mâinile și îi dezvoltaseră statornicia, iar frânghiile, deși strânse, nu fuseseră cu neputință de slăbit treptat. Trudind cu răbdare vreme de ceasuri în întuneric, reușise să-și slobozească o mână. Pivnița avusese o ferestruică sus, prin care trecuse un fir slab de lumină fire. Ioana cercetase cu grijă tot împrejurul și descoperise că, cu 10 de ani în urmă, fusese folosită ca beci de vin al casei. Mai rămăseseră câteva sticle goale sparte și, mai cu seamă, un sistem vechi de țevi de vorbă care se legau direct cu bucătăria mare. Ioana își amintise vag că Ana pomenise odată cum slujitorii mai bătrâni câteodată foloseau acele tuburi de înțelegere să se cheme între niveluri diferite ale casei în timpul muncilor grele de curățenie. Începuse să bată cu măsură în țevile de metal, făcând o bătaie deosebită de semne pe care nădăjduia că cineva, în cele din urmă, o va băga de seamă. La etajul de sus, Ștefan se încuiese în camerele sale să se gândească cu desperare. Ecaterina pusese condiții limpezi, să se căsătorească cu ea până la sfârșitul săptămânii sau Ioana va pieri pentru vecie. Dar Ștefan o cunoștea pe Ecaterina vreme de ajuns să știe că nu ar tăia viața Ioanei îndată. Economa era chibzuită, îi plăcea stăpânirea de-a binelea asupra tuturor lucrurilor. Ioana era vie, probabil ținută cu sila undeva în proprietatea întinsă.
În timpul ce mai rămăsese din zi, Ștefan își făurise cu măsură propriul plan de război. Dacă Ecaterina voia o nuntă publică de spectacol, el îi va da exact aceasta, dar cu câteva surprize de război pe care ea nu le anticipa. Începuse să scrie pe furiș către mai mulți dregători ai ținutului, dar nu să ceară amestec în treburile de familie. Scrisese la judecătorul din Cluj-Napoca, la un ispravnic de județ și la un avocat de încredere a lui deplină. În fiecare scrisoare explica bănuieli întemeiate despre nereguli grave cu administrarea averii în proprietatea sa și cerusese o anchetă conform codului austriac. Dacă Ecaterina falsificase cu știința semnătura lui în înțelegeri, vor fi mărturii în scris. Dacă furanse bani din administrația moșiei, cărțile de avere vor arăta deosebirile de prins. Între timp, în pivniță, Ioana în sfârșit obținuse un răspuns la semnalele ei. Ana, care pregătea cina în bucătărie, auzise zgomotele ciudate și metalice în țevile de vorbă și coborâse cu precauție să cerceteze originea. "Ioana!" șoptise prin ferestruica acoperită cu grații. "Ești tu acolo jos?" "Ana, Ecaterina m-a ținut cu sila aici. A mărturisit că a curmat viața Elisabetei. Să mă ierte Domnul." Ana se uitase cu nervi împrejur. Cheia pivniței stă în cancelaria particulară a Ecaterinei. "Nu pot pur și simplu..." "Poți să duci o veste grăbită la stăpân. Spune că sunt printre cei vii și că am un plan primejdios." "Ce fel de plan?" "Ecaterina va vrea o slujbă de nuntă cu mare pompă și cu circumstanțe, nu-i așa? Va vrea ca toată obștea să vadă că a biruit în sfârșit. Spune-i stăpânului să se învoisă cu toate la tot, dar să pregătească o surpriză de zdrobit sufletul pentru ea." Ana încuviințase și se depărtase în fugă. Ioana se întorsese la munca trudnică de slăbit frânghiile rămase. Dacă simțirea ei era dreaptă, Ecaterina avățese o înșelătorie de nuntă să-și pecetluiască public biruința finală. Ar fi ceasul potrivit să o dea de gol în fața întregului ținut. În dimineața următoare, Ștefan surprinsese pe Ecaterina cu totul cu răspunsul său neașteptat. "Primesc cu totul condițiile domniei voastre," spusese cu solemnitate studiată, "să ne căsătorim. Roteiro final corrigido, bloco 5, Romeno Ecaterina încercă cu desperare să-și ascundă bucuria biruitorului, dar nu reușise să înnăbuși cu totul un zâmbet. Stăpâne Ștefan, ați luat hotărârea cu totul cea bună. Veți vedea cât de extraordinar de fericiți vom fi împreună. Dar am câteva condiții anume." "Condiții?" Zâmbetul Ecaterinei se clătinase puțin. "De vreme ce să ne căsătorim pe drept, va fi într-un chip cu totul cuvincios. Vreau taina căsătoriei de ceremonie și măreață cu părintele Damaschin să ne binecuvânteze, la biserica de seamă a moșiei. Vreau ca toată obștea ținutului să vadă și să recunoască pe drept că v-ați făcut în mod legitim doamna casei acesteia." Ecaterina chibzuise repede. O slujbă publică cu pompă și circumstanțe își va întări poziția hotărât și va umili pe toți cei ce se îndoiseră de puterea ei. "Foarte bine, primesc. Când?" "Sâmbăta viitoare. Ne dă exact 5 zile să înfățișăm totul cum se cade și cu demnitatea cuvenită." "Și Ioana?" întrebase Ecaterina cu precauție, încercând să vadă dacă chiar se dădea cu desăvârșire. "După taina sfântă îmi veți descoperi unde se află, vie și neatinsă." "Firește, dragul meu." Ștefan petrecuse zilele următoare înfățișând cu măsură fiecare amănunt. Dar nu fuseseră doar pregătiri de nuntă, fuseseră pregătirile cu grijă pentru o cursă țesută cu măestrie. Întâi poftise în persoană pe boierul Radu și pe toți ceilalți moșieri care se întorseseră împotriva lui. "Vreau să vadă că am dezlegat starea într-un chip cu totul cuvincios," lămurise cu diplomație. Apoi trimisese o poftire deosebit de aleasă către judecătorul din Cluj-Napoca, lămurind că dorea ca un dregător cu dreptul imperiei să fie martor la slujbă pentru a se face că toate rânduielile legale și actele să fie cum se cade urmărite și consemnate conform procedurilor coroanei. Ecaterina fusese prea prinsă cu pregătirile măestre să bănuiască ceva.
comandase o rochie de mireasă de preț, înfățișase un ospăț măestreș, tocmise lăutari și hotărâse despre împodobirea cu flori aleasă. În vremea aceasta de seamă, Ana reușise să treacă pe furiș mai multe știri între Ștefan și Ioana prin țevile de vorbă. Slujnica aflase mersul Ecaterinei și găsise clipe de prea puțină primejdie să se înțeleagă. Ioana se află bine cu trupul, povestise pentru Ștefan, dar hotărâtă să lucreze. Vrea să strângeți toate mărturiile putincioase ale faptelor Ecaterinei. Ce fel de mărturii anume? Înțelegerile falsificate, scrisorile de patimă către Elisabeta, registrele băbești schimbate. Ioana a spus că dacă reușiți să le adunați cu măsură, poate să o dea de gol pe Ecaterina în fața lumii chiar în timpul tainei. Ștefan petrecuse nopțile următoare cercetând pe furiș și cu luare aminte. Descoperise că Ecaterina chiar falsificase semnătura lui în zeci de înțelegeri vătămătoare. Găsise ciornele scrisorilor de dor către Elisabeta, care descopereau o patimă primejdioasă și ani de simțire chinuitoare adunată. Joia primise pecetluirea că judecătorul va veni la slujbă, însoțit de un logofăt al curții, să consemneze cum se cuvine orice treabă legală care ar ieși în timpul prilejului. Ecaterina fusese atât de cufundată în pregătirile ei biruitorii că nu băgase de seamă cursa țesându-se cu grijă în jurul ei. Vinerea seara, Ștefan șoptise prin țevi. Ioana, mâine toate acestea se sfârșesc în sfârșit. Sâmbăta sosise cu soare strălucitor și cer fără nori, în mod ciudat desăvârșit pentru ce trebuia să fie ziua cea mai glorioasă din viața Ecaterinei. Biserica moșiei fusese împodobită măestrește cu flori albe și de aur și oaspeții de seamă începuseră să sosească din mijlocul dimineții. Boierul Radu venise cu toată familia lui, curios să vadă cum Ștefan dezlegase pe drept starea de scandal. Părintele Damaschin sosise îmbrăcat în veșmintele lui de sărbătoare cele mai bune, văzându-se mulțumit că rânduiala obștească se îndreptase cum se cuvine. Judecătorul din Cluj-Napoca apăruse la timp însoțit de logofeatul lui de drept, precum făgăduise. Ecaterina fusese cu totul în lumină în rochia ei de mireasă albă cu broderii de aur măiestre, părul împletit într-o artă care luase ceasuri întregi să se isprăvească. Pentru prima dată în decenii zâmbea cu fericire adevărată, în sfârșit cucerișe toate ce dorișe totdeauna. În toată dimineața Ștefan păstrase o înfățișare de mire, resemnat, dar demn, în timp ce lăuntru își îndeplinea faza finală a planului său primejdios. Spre amiază, cu toți oaspeții de seamă adunați în biserică, Ștefan dăduse pe furiș semnul tocmit pentru Ana. Slujnica se îndreptase cu grijă spre camerele particulare ale Ecaterinei, unde știa că cheia pivniței era păstrată într-o cutiuță împodobită pe care o primise de moștenire. Ioana, care reușise să se dezlege cu totul de frânghii în cursul nopții prin muncă stăruincioasă, așteptase cu nervi. Când auzise cheia învârtindu-se în zăvorul greu, inima îi sărișe de ușurare și așteptare plină de nervi. Repede ca vântul, șoptise Ana cu grabă, taina începe pe drept. Ioana urcasese scările cu picioare tremurânde după zilele de închisoare în pivnița rece și udă. Ana pregătise o rochie făineasă, dar curată, și apă călduță pentru ea să se spele repede și să se facă de față. "Cum arăt?" întrebase Ioana, încercând cu desperare să-și îndrepteze părul răvășit. Ca cineva care s-a întors din lumea cealaltă să mărturisească adevărul, răspunsese Ana cu greutate. Exact cum ar trebui să fiți pentru prilejul acesta. În biserică, părintele Damaschin începuse cu solemnitate taina căsătoriei. Ecaterina se afla lângă Ștefan, iradiind biruința greu ascunsă pe care nici măcar nu încerca să o ascundă cu totul. Oaspeții urmăreau cu amestecare de învoire, obștească și curiozitate despre întâmplările ciudate. "Iubiți frați întru Hristos," începuse părintele cu glas solemn, "ne-am adunat aici să fim martori la legătura sfântă binecuvântată de biserica noastră ortodoxă." Fusese în clipa aceea precisă că Ștefan îl întrerupsese cu politețe. "Părinte Damaschin,"
Înainte să urmăm cu taina sfântă, sunt câteva treburi legale grăbite care trebuie lămurite cum se cade în prezența de drept a judecătorului, conform rânduielilor imperiale. Ecaterina se întoarsese spre el cu surpriză văzută. Ștefan, ce înseamnă aceasta exact? Înseamnă că nu pot pe drept să primesc taina căsătoriei până să lămuresc anumite nereguli grele în administrarea băbească și a proprietății mele. Judecătorul se înaintase, intrigat ca un om al meseriei. Ce fel anume de nereguli? Ștefan scoase cu liniște un fascicul înfățișat de acte. Înțelegeri semnate cu știința în numele meu, fără învoirea mea, hârtii făcute pe fals, registrele băbești schimbate cu uneltirea. Aceasta este cu totul de râs, protestase Ecaterina, dar glasul îi pierduse cu seamă încrederea de mai înainte. Ștefan este limpede frământat, scoate scuze de desperare. De asemenea, este treaba de temelie a unei morți cauzate cu gând dinainte, continuase Ștefan cu liniște zdrobitoare. O tăcere cutremurată de abinele a cuprins întreaga biserică. Ecaterina devenise cu totul palidă. Ați turbat, șoptise ea. Poate, dar am un martor care poate lămuri pe drept totul. Fusese în clipa aceea teatrală că Ioana apăruse la intrarea mare a bisericii. Șoapte de uimire absolută răsunaseră printre oaspeți. Toți credeau că plecase pentru totdeauna. Hărmălaia care urmase în biserică fusese de nespus. Ecaterina încercase cu desperare să tăgăduiască totul, dar mărturiile pe care Ștefan le înfățișase cu măsură fuseseră cu totul zdrobitoare. Acestea sunt minciuni răutăcioase, strigase, încercând să se desfacă din brațul lui Ștefan. Ioana scornește totul din pricina geloziei bolnave, dar judecătorul cercetase actele cu greutate crescândă. Aceste înțelegeri chiar par să aibă pecețile schimbate, murmuranse către logofăt, și aceste corespondențe personale. Ioana se apropiase de sfânta masă cu pași tari, încă limpede slăbită, dar cu totul hotărâtă. Domnii, Ecaterina a mărturisit personal toate faptele pentru mine în librărie. A spus că a curmat viața Elizabetei pentru că îi mistuia sufletul o patimă de 10 de ani pentru stăpânul Ștefan. Mincinoasa nenorociță! Ecaterina se întoarsese spre ea cu furie. Tu l-ai amăgit pe Ștefan, ai stricat familia noastră aleasă de Dumnezeu. Ce familie! Repetase Ștefan, glasul tăios ca oțelul. Ecaterina, tu ai curmat viața soției mele însărcinate. V-am scăpat de o primejdie mai mare, explodase Ecaterina în sfârșit, pierzând toată stăpânirea rămăsă. Elizabeta pustia totul cu știința. Aflase simțirile mele adevărate și amenința să mă facă de rușinea în fața lumii. Spusese că vă va povesti despre scrisorile mele de suflet, că mă va face să par o turbată cu patima. Tăcerea din biserică fusese de-a binelea. Toți ascultaseră cu totul îngrozitori, în timp ce Ecaterina se osândea, fără întoarcere cu propriile cuvinte. Deci mărturisiți pe drept, spusese judecătorul încet, că ați pricinuit cu știința trecerea în lumea cealaltă a Elisabetei? Ecaterina părusese să-și dea seama dintr-o dată și cu groază de ce descoperise în fața lumii. Încercase să se târâie înapoi cu desperare, dar fusese prea târziu. Nu a fost exact așa. A fost o întâmplare nenorocoasă. Ce fel anume de întâmplare? Întrebase Ștefan de neîndurat, glasul tremurând de mânia ținută. Ecaterina se uitase cu desperare împrejurul bisericii, văzând doar chipuri șocate și învinuitoare. Nu fusese scăpare putincioasă. Se ducea la Cluj-Napoca cu băiatul, spusese în sfârșit, ca și cum ar fi fost în descântare. Eu cunoșteam drumul exact, știam că trebuia să treacă prin podul cel vechi. Doar am înleznit ca anumite scânduri să se slăbească, să las cursul firesc al lucrurilor să se împlinească. Ioana își acoperise gura cu groază. Planul fusese încă mai cumpătit și rece decât își închipuise. Ați stricat cu știința podul, spusese Ștefan, ca și cum avea nevoie să audă cuvintele să creadă realitatea. Pricina morții cu gând dinainte. A fost din dragostea curată, strigase Ecaterina cu disperare fără margini.
Tot ce am făcut ani de zile a fost din dragoste, pentru voi, pentru casa noastră, pentru viața noastră de hotar, împreună prin voia lui Dumnezeu. Părintele Damaschin se însemnase cu crucea, limpede clătinat până în adâncuri. Fiica mea, ați mărturisit o faptă îngrozitoare înaintea lui Dumnezeu și a oamenilor, în această sfântă biserică. Judecătorul făcuse un semn logofeului care consemnase cu măsură fiecare cuvânt vină. Ecaterina Vasile, sunteți arestată conform legilor coroanei pentru pricina unei morți cu gând dinainte, falsul în acte de drept și luarea cu sila. Fusese în clipa aceea când Ecaterina, în disperarea finală curată, scoase un cuțel mic pe care l-ascunsese în cutele învălmășite ale rochiei de mireasă. Dacă nu pot să-l am pe Ștefan, strigase cu turbarea minții de-a binelea, atunci cu totul nimeni nu poate. Se repezise spre Ioana cu fierul ascuns, dar Ștefan se aruncase cu vitejie între ele. Cuțitul îl lovise la umăr, făcându-l să se clatine cu primejdie. Boierul Radu și alți bărbați de față o doborâseră îndată pe Ecaterina, smulgându-i arma din mâini, în timp ce ea răcnea fără cumpăt despre dragoste și trădare. Ioana alergase la Ștefan, care sângera, dar rămăsese în cunoștință. Este doar o zgârietură de pe deasupra, șoptise el liniștitor. Nimic de grijă. Judecătorul se îndreptase cu solemnitate către oaspeți. Domni, tocmai am fost martori la mărturisirea și arestarea unei ucigașe conform rânduielilor tribunalelor austriece. Taina aceasta este limpede, anulată pe veci. Ecaterina fusese dusă de jandarmii judecătorului, încă strigând că făcuse totul din dragostea curată. Pentru prima dată în 2 ani, adevărul despre trecerea în lumea cealaltă a Elisabetei fusese cu totul descoperit. Și Ștefan era în sfârșit scăpat din umbra care îi stăpânise și îi trucise viața atâta vreme. Tăcerea din biserică după mărturisirea Ecaterinei fusese întreruptă doar de bocetele ei, ca de turbată, în timp ce jandarmii judecătorului o țineau nemișcată. Judecătorul Brătianu se ridicase cu solemnitate, dar expresia lui oglindise înțelepciunea stării. Ecaterina Vasile, spusese cu ceremonie, înaintea acestor martori de drept și sub autoritatea judecătorească a coroanei, ați mărturisit fapte grele care cer judecata după codul austriac. Veți fi dusă la Cluj-Napoca, unde urmele vor fi cercetate cum se cade de curtea de judecată imperială. Ecaterina ridicase capul o ultimă dată, uitându-se la Ștefan cu ochi care încă străluceau cu patima care nu se vindecă. Vă veți pocăi amarnic, Ștefane. Când vă veți sătura de târfa aceasta deghizată, vă veți aminti de cine v-a îngrijit cu adevărat în toți acești ani. Când jandarmii o conduseseră afară, atmosfera din biserică rămăsese încordată și împărțită. Boierul Radu se păstrase văzut, jenat și pe defensivă. Ștefan, spusese cu ceremonie rece, starea aceasta este deosebit de încurcată. Treaba aceasta cere vreme și chibzuială, căci rânduielile lumii nu se schimbă dintr-o zi în alta. Ce înseamnă aceasta anume? Întrebase Ștefan, rezemându-se de Ioana în timp ce rana de la umăr era înfășurată în grabă de Ana. Treburile întemeiate, faimele clădite de-a lungul deceniilor, înțelegerile care atârnă de încrederea comună, obiceiurile nu se clintesc ușor. Radu se uitase cu însemnătate la Ioana. Cuvântul unei slujnice împotriva unei econome de cinste rămâne încă de cumpănit pentru mulți. Părintele Damaschin încuviințase fiind de acord, deși văzut clătinat. Va fi de nevoie o perioadă întinsă de cercetare și socoteală înainte ca vreo judecată hotărâtă să poată fi primită de obște. Ioana simțise inima strângându-se dureros. Chiar cu mărturisirea publică și mărturiile scrise, încă vor înfrunta luni de bănuială și împotrivire obștească. Judecătorul se adresase cu diplomație lui Ștefan. Stăpâne, vă sfătuiesc cumpătare în perioada aceasta, în timp ce cercetările de drept continuă după procedurile imperiale, ar fi chibzuit să ocoliți schimbările deosebite în starea personală până când toate chipurile legale vor fi cu totul judecate. Ce înseamnă asta anume?
Înseamnă că domnișoara Ioana trebuie să rămână în stare de cumpănit în obște până când toate faptele vor fi cum se cade judecate de tribunal. Aceasta poate dura multe luni, poate mai mult de un an, căci tradiția cere timp pentru schimbare. Ștefan simțise furia crescând, dar se stăpânise. Și în privința înțelegerilor de negoț, care au fost anulate pe minciuni și uneltiri, aceasta de asemenea va fi recumpănită încet încet, răspunsese Radu cu împotrivire văzută, căci faima odată pătată greu se curață. Ana se apropiase cu nervi. Stăpâne Ștefan, ce se va întâmpla cu noi acum? Dacă dregătorii hotărăsc că încă sunt îndoieli, veți rămâne aici, spusese Ștefan cu tărie de-a binelea. Aceasta este casa voastră, indiferent de ce vor hotărâ alții. Când oaspeții plecase în sfârșit, Ștefan și Ioana rămăseseră singuri în biserica împodobită pentru o taină care nu se întâmplase niciodată. Roteiro final corrigido, bloco 6, Romeno nu s-a închis și pecetluit totul, nu? Întrebă Ioana cu resemnare. Nu cu desăvârșire. Ecaterina a mărturisit în fața lumii, dar și-a clădit puterea de 10 de ani. Lumea nu se va învoi ușor că a greșit în toate. Ștefan îi atinse blând obrazul. Va fi împotrivire îndelungă, îndoieli neîncetat, poate încercări de a ușura greutatea faptelor ei. Și în privința noastră doi, Ștefan șovăi, cumpănind cuvintele cu grijă. Ioana, dacă doriți să vă așezați în altă parte, departe de încurcătura aceasta și de vrajba, îmi cereți să plec? Vă ofer slobozenia de a vă alege propriul drum, pentru că a rămâne cu mine înseamnă să înfruntați poate ani de bănuieli obștești și vrăjmășie. Ioana se uită prin fereastra bisericii, văzând grădinile unde atât suferise, dar și găsise nădejdea adevărată. Ștefane, mi-am petrecut toată viața fugind de nedreptăți. De data aceasta voi rămâne și voi lupta pentru adevăr. 6 săptămâni după legarea Ecaterinei, în timp ce Ștefan se îndeletnici cu cercetările de drept încurcate la Cluj-Napoca, Ioana hotărâ să înfrunte o treabă dureroasă pentru suflet, să pună în rând cu totul toate lucrurile pe care le lăsase Ecaterina în moșie. Ana o însoți la camera fostei econome, unde găsiră 10 de ani de strângere cu măsură înfățișată. Păstra cu totul, băgă de seamă Ana, cercetând grămezile cu grijă de scrisori, chitanțe de negoț și acte personale. Căutând urmele pentru ce? Întrebă Ioana, deschizând o cutiuță de lemn cioplită măiestrește. Pentru patima aceasta a ei către Ștefan, poate pricepând mai bine cum îi lucra mintea, ani de zile putem înțelege, Ioana se opri brusc când găsi un mănunchi de scrisori îngălbenite de vreme. Ana privește aceasta îndată. Prima scrisoare era îndreptată cu ceremonie către Constantin Davidescu, treburi de negoț grăbite. Ioana recunoaște îndată scrisul cunoscut al tatălui ei răposat. Aceasta este cu neputință, șopti cu glas tremurând. De ce avea Ecaterina corespondența tatălui meu? Cu mâini tremurând, deschise cu grijă scrisoarea. Era datată cu 3 ani înainte de moartea părinților ei și cuprinsul o cutremură adânc. Stimabile domnule Davidescu, ca răspuns drept la bănuielile întemeiate ale dumneavoastră despre neregulile cu măsură în înțelegerile comerciale, căutarea noastră de început pecetluiește îngrijorările serioase ale dumneavoastră. Sunt semne însemnate de strâmbare a actelor pe care sfătuim să fie cercetate îndată de dregătorii cu putere din ținut. Ioana se lăsă greu pe un scaun, îi se cutremură pământul sub picioare. Ana, tatăl meu, știa că era furat cu măsura, cerceta cu trudă. Continuară să caute cu luare aminte și găsiră mai multe corespondențe care descopereau un adevăr cu totul zdrobitor. Constantin Davidescu descoperise o uneltire mare de înșelăciune și strângea dovezi împotriva tuturor vinovaților, incluzând pe Ecaterina ca mijlocitoarea de seamă a banilor. De aceea te-a urât din prima clipă când ai sosit, șopti Ana cu pricepere. Nu erai doar o primejdie pentru stăpânirea ei asupra lui Ștefan. Erai fiica omului care aproape o dădea de gol în fața lumii.
Ioana a găsit ceva încă mai tulburător într-un sertar încuiat pe care reușiră să-l spargă, un jurnal particular amănunțit al Ecaterinei, scris cu măsură de-a lungul mai multor ani. Ștefan, trebuie să citiți aceasta, spuse cu grabă, arătând către însemnări anume. Jurnalul descoperea o patimă crescândă și adânc tulburătoare. Însemnări ca: Ștefan mi-a zâmbit anume astăzi în timpul cinei. În sfârșit băgă de seamă că Elisabeta nu-l face cu adevărat fericit. Și Elisabeta a fost rece cu el ieri seara. Minunat! Ea nu-l merită cum l-am meritat totdeauna eu. Dar însemnarea cea mai șocantă era din săptămâna exactă dinainte de nenorocire. Elisabeta mi-a descoperit scrisorile personale. A amenințat să mă dea de gol ca turbată îndrăgostită în fața întregii societăți. Să vedem pe drept cine este cu adevărat turbată aici. Podul cel vechi peste râu are nevoie de îndreptări la zidire de luni. Ar fi păcat dacă s-ar întâmpla ceva înainte de reparații. Aceasta este dovada limpede a gândului dinainte, șopti Ioana îngrozită. A uneltit cu măsură uciderea cu săptămâni înainte. Când Ștefan se întoarse de la Cluj-Napoca în noaptea aceea, Ioana îi arătă toate descoperirile. Chipul lui se întunecă treptat pe măsură ce citea fiecare act. Ioana, aceasta schimbă cu totul. Tatăl dumneavoastră nu era doar o victimă nevinovată. Era un cercetător cu vitejie care aproape dădea de gol o legătură întinsă de ticăloșii din ținut. Și acum? Acum avem urmele care merg cu mult dincolo de uciderea Elisabetei. Aceasta cuprinde înșelăciuni de negoț pe măsură mare, uneltiri răutăcioase, stricarea cu știința a familiilor. Ștefan o privi cu atenție. Ioana, aceasta înseamnă că nu sunteți doar neprihănită de învinuirile obștești împotriva familiei voastre. Sunteți fiica unui vitez care încercă cu curaj să lupte împotriva ticăloșilor cu măsură. Dar Ioana nu se simțea biruitoră. Părinții mei au murit crezând că eșuaseră cu desăvârșire, Ștefane. Tatăl meu a murit gândindu-se că treburile lui se prăbușiseră din pricina propriei lui neștiinți. Dar acum putem cinsti cum se cuvea amintirea lor. Putem încheia cercetarea cu vitejie pe care tatăl dumneavoastră o începuse singur. Ioana se uită la scrisorile împrăștiate, dovezi ale unei lupte pe care părinții ei o purtaseră singuri și se părea că o pierduseră. Cât timp în chip real va dura aceasta? Căutări răutăcioase de felul și mărimea aceasta, poate ani de zile. Legătura pe care Ecaterina a ajutat să o țeasă are răspândiri prin mai multe orașe, multe moșii, zeci de familii lovite. Ani, repetă Ioana cu greutate. Ani înfruntând îndoieli, neîncetat, bănuieli, împotrivirea obștească. Ani luptând pentru dreptatea adevărată și trainică, îndrepta Ștefan. Nu doar pentru noi, dar pentru toate familiile care au fost cu măsură stricate de această uneltire răutăcioasă. Lunile următoare încercară hotărârea Ioanei și a lui Ștefan în chipuri pe care nu le anticipaseră cum se cade. Cercetarea de drept descoperise că uneltirea țesută de Ecaterina era cu seamă mai întinsă și încurcată decât își închipuiseră la început. Boierul Radu se împotrivi cu sălbăticie și în fața lumii la încercările de a cerceta propriile treceri băbești. Ștefane, spuse în timpul unei întruniri deosebit de încordate, această patimă distrugătoare cu întâmplările de 15 ani în urmă prejudiciază cu măsură pe toți dintre noi. Poate că e vremea să primiți că nu totul poate sau ar trebui să fie dezlegat. Nu totul trebuie să fie dezlegat, răspunse Ștefan cu liniște stăpânită. Dar adevărul complet trebuie să fie cunoscut și dreptatea trebuie să se facă. La ce preț adevărat? Faima voastră, treburile voastre, toate legăturile voastre din ținut? Era o amenințare acoperită, dar de cristal. Ioana, care era de față la întrunire prin stăruința lui Ștefan, pricepu limpede apăsarea obștească și băbească pe care o înfrunta zilnic. Părintele Damaschin, de asemenea, arătă împotrivire însemnată în timpul vorbirilor următoare. Fiica mea, îi spuse Ioanei după o slujbă deosebit de încordată, câteodată este mai înțelept creștinește să ierți și să mergi înainte decât să stăruiești asupra dreptăților pământești
care pot pricinui încă mai mult necaz pentru cei nevinovați. Pentru cine anume? Întrebă Ioana drept. Pentru familiile care au fost cu măsura furate sau pentru cei care s-au folosit de furt ani de zile? Pentru obștea ca un trup întreg. Această cercetare face despărțiri adânci, neîncredere răspândită, clătinarea rânduielilor. Ioana pricepuse treptat că înfrunta nu doar împotrivirea fiecăruia, ci toată rânduiala obștească, care preamărea liniștea obișnuită înaintea dreptății tulburătoare. În timpul acestei perioade încercătoare, ea și Ștefan găsiră sprijin neașteptat în locuri de mirare. Ana descoperiase cu vitejie că cunoștea alte familii țărănești care suferiseră pierderi ciudate asemănătoare. Familia Popescu, din satul vecin, și-a pierdut pământurile moștenite în același chip acum exact 10 ani, spuse într-o noapte. Și familia Ionescu, care trebuiau să vândă totul pentru datorii care apăruseră în mod ciudat din neant. De ce nu au pomenit niciodată aceasta mai înainte? Pentru că cine ar fi crezut țărani săraci împotriva stăpânilor bogați și întăriți? Dar acum, cu o femeie educată de neam nobil, conducând cercetarea, Ioana pricepuse în mod ciudat că starea ei obștească îndreptată îi dădea dreptul să lupte pentru dreptate la care victimele de început nu avuseseră niciodată priciere. Îndeletnicierea fu istovitoare pentru suflet pentru amândoi. Nopți, când Ștefan se îndoia dacă va merita să continue înfruntând singurătatea obștească crescândă. Zile când Ioana se întreba dacă nu era prea încăpățânată, vătămând pe Ștefan din pricina mândriei. Câteodată simt că devin pătimașă ca Ecaterina, mărturisi într-o după-amiază deosebit de grea. Este o deosebire de temelie și însemnată, răspunse Ștefan cu înțelepciune. Ecaterina se lupta cu desperarea să țină minciunile. Voi vă luptați cu vitejie să descoperiți adevărurile. Treptat, biruințe mici, însemnate începură să răsară. Un judecător neprihănit din Cluj-Napoca pune pecetea pe câteva dintre dovezile scrise. 2 negustori mici se învoiră să întoarcă avuții în schimbul iertării de la lege. O familie de țărani găsi în sfârșit curaj să mărturisească despre propriile pierderi. Mersul bun către dreptate cere răbdare, învață Ioana prin trăire. Dar când se întâmplă, este curat și de durată. Doamna Paraschiva, la început vrăjmașă cu cercetarea, în cele din urmă se apropie de Ioana cu o propunere neașteptată și însemnată. Doamna Ioana, spuse cu ceremonie respectuoasă, poate că este vremea pentru obștea noastră să înfrunte câteva adevăruri necăjite despre trecutul nostru de obște. Era o recunoaștere mică, dar adânc însemnată că cursul obștesc se schimba treptat în favoarea dreptății. Alindarea sufletului se descoperie cu seamă mai încurcată și îndelungă decât Ioana sau Ștefan crezuseră cu nădejde. 8 luni după mărturisirea publică a Ecaterinei, amândoi încă înfruntau apucături neașteptate de frământare și îndoieli, care îi surprindeau în momente văzute obișnuite. Ioana se trezea câteodată cu vedenii de groază vii despre a fi prinsă în pivnița întunecată, groaza de strâmtoare, stăruind mult timp după ce primejdia adevărată fusese înlăturată. Ștefan o găsea șezând la fereastra bibliotecii în cursul nopții, uitându-se fix în întuneric cu expresie îndepărtată. Ea nu ne mai poate vătăma, șoptea el, îmbrățișând-o cu ocrotire. Mintea mea chibzuită știe aceasta perfect, răspundea Ioana cu dreptate, dar trupul îmi aduce aminte încă cu spaima din mădulare. Ștefan înfrunta propriile chinuri lăuntrice încurcate. Descoperirea că Ecaterina ucisese pe Elisabeta îl silise să recerceteze cu măsură fiecare înțelegere pe care o avuseseră de-a lungul anilor. Câte hotărâri de seamă manipulase ea pe furiș, câte semne limpede primejdioase trecuse el cu vederea din pricina încrederii oarbe? Simt ca și cum aș fi trăit o minciună țesută cu măiestrie timp de 2 ani întregi, mărturisi pentru Ioana într-o dimineață deosebit de grea. Cum pot să am încredere din nou în propria judecată despre oameni? Pentru că ați ales cu vitejie adevărul când a fost descoperit,
răspunse Ioana cu înțelepciune. Ecaterina se bizuia cu măsură pe bunătatea firească și încrederea. Aceasta nu vă face slab sau nătâng, vă face cu adevărat om. Găsiră lecuire încet, încet, prin îndeletniciri bune și cu înțeles. Ștefan începu să se amestece personal în toate chipurile administrației moșiei, nu mai încredințând niciodată hotărâri băbești de seamă. Ioana întemeie legătură obișnuită cu alte victime ale uneltirii de înșelăciune, făcând o legătură de ajutor unul pentru altul. Am descoperit ceva de nădejde, spuse Ioana într-o după-amiază, întorcându-se de la o vizită la familiile apropiate. Toți avem povești chinuitoare asemănătoare, dar toți am dobândit de asemenea puteri, anume deosebite. Lămuriți mai bine. Familia Popescu s-a făcut deosebit de unită după apăsare. Familia Ionescu a învățat să trăiască mulțumită cu foarte puțin și a găsit bucurie adâncă în lucruri făinoase. Apăsarea ne-a schimbat pe veci, dar nu doar spre rău. Ana, acum înălțată la economă de drept a casei, urmărea îndreptarea treptată a perechii cu mulțumirea cu băgare de seamă. Este îmbărbătător să văd zâmbete adevărate întorcându-se în casa aceasta, băgă de seamă cu cuget, dar pot vedea că sunt zâmbete care cunosc în adânc tristețea. Sunt mai adânci și tari prin această trăire. Legătura între Ioana și Ștefan se dezvoltă de asemenea cu seamă. Simțirile dintâi se coptuseră în ceva mai adânc și trainic, o tovărășie făurită prin apăsarea împărțită și biruită împreună. Câteodată mă întreb, spuse Ștefan într-o noapte tihnită, dacă v-aș fi cunoscut cu adevărat, fără să fi trecut prin toate acestea împreună. În ce fel? Încercările grele descoperă sufletul adevărat. V-am văzut vitejia când erați îngrozită, curăția când vă costa totul, refuzul să primiți nedreptatea chiar cunoscând urmările. El îi atinse obrazul blând. Acestea sunt chipurile dumneavoastră pentru care mi-a crescut dragostea adânc, dar poate că nu le-aș fi recunoscut în împrejurări obștești obișnuite. Ioana se gândi adânc. Și eu am descoperit că sunteți în stare să alegeți dragostea înaintea înlesnirilor obștești, adevărul înaintea ușurinței, dreptatea înaintea plăcerii. Acestea nu sunt însușiri care se descoperă în legături de suprafață. Un an după legarea Ecaterinei, luară o hotărâre comună și chibzuită. Era vremea să-și pecetluiască legământul, nu ca fugă de greutățile ce continuă, ci ca mărturisire publică că aleseseră să înfrunte viitorul împreună, indiferent de încurcătura lui. Căsătoria fu cu grijă plănuită pentru septembrie, aproape 2 ani întregi după sosirea Ioanei la moșie ca slugă orfană. Data fu aleasă nu din simțire dulce, ci pentru că în sfârșit se simțeau cu sufletul pregătiți pentru legământul public, indiferent de apăsările obștești ce continuă. Pregătirile fuseseră cu știința făinoase și cu înțeles. Ioana învățase prin trăire că fastul nu aduce fericirea curată și Ștefan voia o slujbă care să oglindească adevăratele lor prețuiri, nu așteptările obștești puse. Roteiro final corrigido, bloco 7 final, Romeno. Sunteți hotărâtă cu desăvârșire că nu doriți o rochie cu totul nouă? Întrebă Ștefan în timp ce revedeau planurile finale. Pot să procur tot ce-și poftește sufletul dumneavoastră. Vreau să port rochia maicii mele, răspunse Ioana cu hotărâre. Ana a reușit să o aducă de la casa bătrânească a familiei și purtând hainele ei, simt că părinții mei vor fi de față cu Duhul la taina sfântă. Rochia de mătase gălbuie se îngălbenise puțin cu zecile de ani de păstrare, dar își ținea frumusețea de demult neatinsă. Purtând hainele maicii sale, făcea pe Ioana să simtă o legătură adâncă cu familia pe care o pierduse în mod tragic. În dimineața căsătoriei, Ioana a cunoscut tulburarea firească înaintea tainei. Nu în privința lui Ștefan, despre această hotărâre era sigură de-a binelea, ci despre luarea în fața obștii a unui legământ creștinesc de veci, după atâtea chinuri de pe urmă. Îți vine firesc să-ți fie teamă, spuse Ana mângâind, în timp ce ajuta cu îndreptările finale delicate ale rochiei.
Căsătoria este în temelie taină sfântă, mai ales după toate pe care le-ați trecut împreună. Și de nu vom avea tăria de ajuns? Și de greutățile pe care încă le vom înfrunta ne vor despărți în cele din urmă. Atunci vă veți lupta umăr la umăr și veți rămâne uniți, cum ați făcut cu biruință. Vitejia se arată prin fapte, nu prin lipsa fricii, fetițo. E să faci ce trebuie chiar cu teamă. Taina căsătoriei fu săvârșită la biserica Moșiei, cu oaspeți puțini, dar aleși. Judecătorul Brătianu se înfățișă, arătând sprijinul de drept pentru unire. Câteva familii vecine care se făcuseră prietene în cercetare de asemenea fuseseră de față. Cu seamă absenți fuseseră boierul Radu și părintele Damaschin, care încă se împotriveau urmărilor cercetării în curs. Ioana se așteptase la aceasta, dar absența încă pricinuia o ușoară durere. În timpul tainei sfinte, Ștefan și Ioana făcură legămintele după ritul ortodox, vorbind cu deschidere despre ce învățaseră. Ioana, spuse Ștefan cu simțire adâncă, mi-ați învățat că vitejia adevărată nu este lipsa de teamă, ci fapta dreaptă făcută cu teamă. Fac legământ înaintea lui Dumnezeu să înfrunt greutățile noastre viitoare cu aceeași dreptate pe care mi-ați arătat-o. Ioana răspunse cu evlavie, Ștefane, mi-ați arătat că sunt vrednică de dragoste chiar când sunt frântă, că prețul meu nu atârnă de starea obștească. Fac legământ înaintea Domnului să lupt alături de voi pentru dreptate, chiar când e greu de îndurat. Petrecerea de după slujbă fu făineasă, dar veselă și cu bucurie curată. Ana pregătise felurile cunoscute ale Ioanei și slujitorii de față se veseleau cu adevărat pentru perechea care adusese dreptatea înapoi în casă. În cursul serii, o clipă de seamă, Ioana primi o scrisoare neașteptată de la o familie din București care îl cunoscuse pe tatăl ei și în sfârșit căpătă curaj să mărturisească pe față despre cinstea și sufletul lui bun. Vedeți, spuse Ștefan cu mulțumire, tatăl dumneavoastră încă lucrează binele prin voi. Când Ștefan și Ioana se plimbară singuri în grădini, sub lumina stelelor, amândoi știau că vor înfrunta mai multe greutăți neîndoielnic. Dar știau, de asemenea cu siguranță, că aleseseră să le înfrunte împreună, ca soț și soție binecuvântați de Dumnezeu. 18 luni de când se căsătoriră, Ioana revedea cu grijă corespondențele despre cercetarea de drept în curs, când simți valul cunoscut de greață, îmbinat cu slăbiciunea neobișnuită, zâmbii pe tăcute, pricepând semnul pe care îl nădăjduise în taină, dar simțind de asemenea bucurie amestecată cu grijă. În noaptea aceea împărți știrea cu Ștefan, în timp ce se plimbau încet prin grădinile unde atâtea se întâmplaseră. Ștefane, este ceva însemnat pe care trebuie să vă spun. După tonul dumneavoastră cu băgare de seamă, nu știu dacă să mă îngrijorez sau să nădăjduiesc. Să nădăjduiți prin harul Domnului. Aștept un prunc. Ștefan se opri cu totul din mers, primind cu uimire știrea. Un prunc. Dumnezeu ne dăruiește un copil. Da, dar Ștefane, îmi este frică cu drept cuvânt. Din pricina însărcinării înseși? Din pricina a tot restul încă nedezlegat. Ioana se așeză pe o bancă de piatră pe care o pusese Ștefan. Încă înfruntăm rânduieli de judecată încurcate. Mulți din ținut încă nu se încred în noi. Aceasta este lumea în care vrem să aducem un copil? Ștefan se așeză lângă ea, luându-i mâinile cu blândețe. Ioana, nu va fi niciodată vremea cea mai bună de ales. Totdeauna vor fi necazuri de înfruntat, nedreptăți de îndreptat. Dar copilul nostru va crește știind că părinții săi sunt oameni de vorbă în ținut, că unii încă vorbesc pe dos despre cinstea noastră. Copilul nostru va crește știind că părinții săi se luptă pentru ce e drept, chiar când lumea nu vrea să audă, că dragostea de Dumnezeu și dreptatea sunt mai de preț ca plăcerea lumii. Ștefan îi atinse blând pântecele. Aceasta nu este învățătură rea pentru un suflet. În timpul lunilor ce urmă, însărcinarea aduse deopotrivă bucurie prin harul Domnului și greutăți practice neașteptate. Cercetarea asupra uneltirii mari de înșelăciune se întinsese prin mai multe sate.
Și Ioana uneori trebuia să călătorească la Cluj-Napoca să mărturisească în rânduielile de judecată încurcate. Poate ar trebui să dăm răgaz cercetării până după naștere, sugeră Ștefan după o călătorie deosebit de istovitoare. Cu totul nu. Dacă ne oprim acum, poate va lua ani să refacem puterea de judecată pe care am clădit-o cu răbdare. Ioana își mângâie pântecele ce creștea. Vreau ca pruncul nostru să se nască într-o lume unde dreptatea și-a luat ceva din al ei, nu doar să fie făgăduită. Ana își luă și mai multe sarcini prin gospodărie, dar de asemenea arătă îngrijorare. Doamna Ioana, v-ați gândit cum veți feri pruncul de limbile rele care încă se mișcă? Era o întrebare întemeiată și grea. Deși adevărul despre Ecaterina era cunoscut pe larg, nu toți îl primiseră cu ușurință. Unii oameni încă șopteau că Ioana îl amăgise pe Ștefan și născocise povestea despre Ecaterina din rea voință. Copilul nostru va ști ce trebuie să știe când va fi vremea, hotărâ Ioana cu cumpătare. Nu ne vom ascunde calea parcursă, dar nu vom lăsa nici să ne umbrească cu totul viața. În martie, Ioana născu prin harul Domnului o fiică sănătoasă pe care o numiră Ana, în cinstea slujnicei credincioase care le salvase viețile prin vitejie. Ștefan plânse de bucurie când o ține pe fiică, dar Ioana băgă de seamă că în lacrimile lui se amesteca și îngrijorarea părintească. Este desăvârșită prin darul lui Dumnezeu, șopti el, și prea mărunțică pentru lumea aceasta grea, adăugă Ioana cu dreptate. Ștefane, legați-vă că dacă treburile de judecată vor începe să amenințe liniștea familiei noastre, le vom lăsa baltă îndată. Mă leg, fiica noastră vine întâi. Totdeauna. La trecerea a 2 ani de căsătorie, țânură o pomenire mică, dar cu înțeles. Cercetarea rezultase în câteva întoarceri de seamă, mai multe pedepse mai mici și, cel mai însemnat, îndreptări în obiceiurile ținutului asupra cercetării actelor și supravegherii băbești. Nu s-a întors la loc tot ce fu luat pe nedrept, cugeta Ioana, ținând pruncul Ana în timp ce privea grădinile. Dar s-au îndreptat unele rânduieli de temelie. Și familia noastră se odihnește în pace și în liniște, adăugă Ștefan. Avem o casă plină de dragoste, suflete credincioase alături și o fiică care va crește știind că părinții ei nu s-au lăsat învinși de nedreptate. Ana, slujnica, ridică paharul la cină. De când v-ați căsătorit cu curaj? Astăzi sunteți o familie întreagă, care dovedește că dragostea adevărată poate trece prin orice încercare, oricât de grea. În noaptea aceea, așezându-și fiica în leagănul cioplit cu artă, Ioana șopti blând. Mică Ana, te-ai născut într-o familie care a cunoscut durerea adânc, dar a cunoscut de asemenea mila Domnului, care s-a luptat pentru dreptate, dar prețuiește de asemenea tihnea. Drumul tău va fi neîndoielnic cu încercări, dar va fi totdeauna pe calea dreaptă. Din afară, moșia se liniștea sub lumina blândă a lunii. Nu era un sfârșit perfect curat, încă erau necazuri de înfruntat, legături de refăcut, nedreptăți de îndreptat încet prin voia Domnului. Dar era un început cu nădejde și cu temei, zidit pe dragostea curată, adevărul mărturisit, vitejia încercată și încrederea în Dumnezeu. Era, într-adevăr, un început nou în lumina zorilor, cu nădejde creștinească, dar și cu cumpătarea celor care au trecut prin încercări și știu că viața cere răbdare și smerenie înaintea celui de sus.